Noi ne ducem de râpă ca popor în multe privințe. Ca să se producă o prăbușire a democrației, e nevoie de un fenomen de sincronizare a proștilor și de sincronizare a momentelor de prostie ale oamenilor alminteri inteligenți. Uitați-vă la felul cum a ajuns Mussolini la putere. De unde vine la noi dorința asta de a avea un lider maxim? Pentru că vrem să reseteze mâinile astea greșite pe care ni le dă istoria. Avem șansa sau neșansa, să ni se dea o mână proastă. Exact cum ai zis noastră, să avem o coincidență, o suprapunere de proști. Că în partidele românești este premiată lașitatea. Este calitatea cea mai importantă. La noi. Eu cred că este premiată. Da, aveți dreptate, nu doar la noi. Democrația e liberală, dacă ai suficient de mult curaj, s-ar putea să te pierzi, s-ar putea să câștigi mult de tot. Da, cred că aveți dreptate. Festivalul de prostie include pe toată lumea. Marile partide PSD, PNL, da, cu strategilor, nimic nu-i mai comic decât niște șmecheri care o dau în bară. Cine sunt ăia care fac strategiile astea la PSD și la PNL? Niște genii, sunt fabuloși, da? Și cum s-au gândit ei să comaseze alegeri, să mituiască electoratul. După aia a fost campania aia de un ridicol absolut, un ostaș în slujba țării. Să nu uităm, Nicușor Dan e un țăran, și o spun cu tot respectul, are această înțelepciune. Mai mult suntem, domn profesor. Știu, dar e foarte bine. Stați puțin. Cu toții suntem rurali, că și boierii tot în mediul rural trăiau. Fără prea multă introducere, salutare tuturor și bine v-am regăsit. Suntem în sfârșit 1 la 1 cu Teodor Paleologu. Bine ați venit, domn profesor. Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație, e o mare plăcere. Profesor la Casa Paleologu, probabil ca să știe toată lumea. Adică la mine în sufragerie. Da. Exact. În salon, mai exact. Da. Ne ziceți de ce v-am spus cravata astăzi? Mi-a plăcut foarte mult. Că e frig afară. Nu, serios vorbesc, când e frig afară, cravata ține gâtul așa mai protejat. Asta n-ai de unde să știi decât dacă ai trecut prin situația cu frigul și cu cravata. Nu-mi place vremea asta deloc, da? De frig, iarnă, când ninge, sunt exasperat, acum nu-mi place nici căldura extremă. Da. Asta e. Îmi place moderația. Mi-a plăcut când a zis că vă cheamă paleologu, nu neologu, așa că probabil că v-ați dat seama că vorbim cu un aristocrat. Nu avem mulți, dar sunteți unul. Da, haideți să o luăm pe rând. Paleologos este o poreclă care a apărut prima dată cu 1000 de ani, în secolul XI. E un general important, Nichifor Paleologos, urmat de fiul lui, care e un personaj extraordinar, George Paleologu, care a fost un om foarte apropiat de împăratul Alexis Comnen. Și, e o familie care a continuat să joace un rol important până când, în 1261, împăratul Mihail al VIII-lea a devenit împărat al Constantinopolului și este cea mai lungă dinastie din toată istoria Imperiului Roman. A durat mai mult decât oricare altă dinastie din toată istoria Imperiului Roman. Deci un nume care a apărut în secolul XI, e o poreclă. Ce-o fi însemnat exact e problematic, pentru că logos înseamnă multe lucruri în limba greacă. Limba greacă e una dintre cele mai vechi din lume, de fapt cea mai veche limbă din lume, și pe fiecare cuvânt important s-au adunat straturi de sensuri. Logos poate să însemne cuvânt, poate să însemne rațiune, știință, legământ. În cazul acestei porecle, paleologos, poate să însemne colecționar de antichități sau om care știe lucruri vechi. Iar eu iau numele ăsta ca pe un program de viață. Ăsta e rostul meu în viață. Acum, sigur, apare întrebarea în ce măsură există o legătură între noi, familia mea, și paleologii bizantini. În România au mai fost și alte familii paleologo. Este familia lui Maurice Paleolog și a lui Jean de Paleolog, care Maurice Paleolog a fost un foarte mare ambasador al Franței, o figură absolut extraordinară, membru al Academiei franceze, care a scris o sumedenie de cărți, mare specialist în probleme rusești, a fost ambasador la Petersburg în timpul primului război mondial. E o figură absolut extraordinară. Și Jean de Pal era un foarte mare grafician.
absolut remarcabil. Nu știu dacă suntem rude cu ei, erau din România, pe tatălui Maurice Paleolog, îl chema Alexandru Paleolog. După aia mai există o familie în Moldova și apoi în Basarabia. În urmă cu câteva luni a venit la mine o tânără doamnă care se ocupă de istoria familiei și sunt o familie boierească veche, atestată încă din secolul XVIII. Din Basarabia. Au rămas în Basarabia în 1812, au continuat să fie persoane importante pe plan local și apoi au avut de suferit groaznic în timpul comunismului. Cred că bunicul acestei tinere doamne a fost deportat, fratele bunicului a murit în Siberia. Nu, tata n-a fost deportat în Siberia, tata a fost băgat la închisoare. De altfel, toți bărbații din familiile noastre și din partea mamei și din partea tatălui au fost închiși la un moment dat. Da? Deci dumneavoastră n-ați reușit încă performanța. Să sperăm că nu o să ajungă la putere succesorii lui Dej, Paucăr și așa mai departe, pentru că acești trădători ar fi capabili de orice. Dar vreau să ajung la familia noastră, care a ajuns în țara românească în secolul XVIII și avea deja acest nume, Paleolog. Acum, aristocrația grecească zisă fanariotă, că cea din Constantinopol, era un mediu foarte exclusivist. În general, în cadrul unei aristocrații nu vine oricine să pretindă orice. Adică nu vă imaginați că printre nobili nemți unul își pune Hohenzollern, ceilalți acceptă. Acum, eu nu cred că există adică se întâmplă prin căsătorie și filiație. Da, nu există o pauză în genealogie, nu am de unde să știu. Eu nu cred că există niciun... Să știți că pentru noi nu asta este atât de important. Eu când vă văd pe noastră văd un monument umblător. Mulțumesc tare mult. Deci mai mult tata era un monument. Dar poate vi se pare un compliment exagerat, dar o să vă zic din perspectiva asta de copil de țărani, ajuns la oraș, eu cred că sunt poate a doua generație în pantofi, maxim. Bunicul a fost în Bocancica, a fost la război și cam atât. Am avut șansa să cunosc oameni de factura dumneavoastră și sunteți unul dintre cazurile rare în care apucăm să cunoaștem oameni cu atât de multă, nu neapărat cunoaștere și educație, că aveți, cum zicem noi, educație aleasă, dar sunteți și deschis în a vorbi. Da, să știți însă că educația pe care am primit-o nu are neapărat legătură cu această descendență baiorgare, să știți. Da și nu. Însă, ce vreau să spun, nu există, din câte știu eu, în lume, nicio familie paleologul care să descindă în linie masculină directă din împărații bizantini. Nu există așa ceva. Adică sunt alte filiații, mă rog, nu știu să explic foarte bine. Știți de ce am pomenit lucrul ăsta și îmi cer scuze că, în mod normal, n-aș vorbi despre lucrurile astea, dar acum atacurile împotriva mea au mers și în această direcție absolut dezgustătoare. Da? S-a trezit imundul președinte al Comisiei pentru Cultură din Camera Deputaților să vorbească despre familia mea, în mod total ignar, pentru că de fapt vorbește despre familia lui Maurice Paleolog, confundă familiile, fiind un om care habar n-are, fiind total incult, confundă familiile. De fapt, el a vorbit vreo jumătate de oră despre familia lui Maurice Paleolog, crezând că într-un fel mă diminuează pe mine. E absolut ridicol așa ceva și vă spun drept, n-aș fi vorbit despre lucrurile astea dacă n-ar fi devenit o temă pentru campania foarte violentă împotriva mea, după cum în ultima vreme, nu știu dacă ați observat, este atacat tatăl meu într-un mod absolut abject de către aceleași personaje, da? Același imund personaj. Avem această cu elitele decăzute. Ce anume? Există o astfel de obsesie
printre acești oameni de care vorbiți, a elitelor de Da, clasă. există mai Acolo cu vreau să seamă discuția. ceva îngrozitor și anume e o moștenire a comunismului, e ura de clasă. Da. Ura de clasă este una dintre formele extreme ale prostiei resentimentare. Ce spuneați dumneavoastră este despre propria persoană, e un exemplu de atitudine normală. Da? Nu provin dintr-o familie cu moți, dar nu îi detest pe cei care provin din familii Împotrivă. cu tradiție. Mă rog, nu trebuie căzut profesor. nici, să spun ceva, nu trebuie căzut nici în admirația, că sunt destui Încercați să tâmpiți scoateți. care provin din familii ilustre. Da. Total de acord. Am văzut, nu doar, am văzut și idioți. Da. Dar Păi unul dintre ei este deputat aur. Da, Șerban Dimitrie Sturza e deputat aur, este absolut lamentabil. unde vreau să ajung și dacă reușiți să vă scoateți puțin din ecuație, știu clar că nu aveți probleme de lipsă de modestie. Eu când vorbesc cu cineva ca dumneavoastră, încerc să mă adresez unei Românii mai profunde în sensul educat, în sens aristocratic, vă spuneam, pentru că nouă ne lipsește această filieră aristocratică. Da, acum să știți ce... repet, Dați-mi un minut. Sigur, scuze. Vă dau tot interviul, dar vreau să înțelegeți de unde plec, pentru că se leagă și cu apocalipsa, și cu patologiile puterii, cu tot ce avem de vorbit astăzi. Motivul pentru care v-am adus aici este pentru că vreau ca această comunitate, oamenii care se uită, să aibă șansa să cunoască motivul, să înțeleagă, uitându-se la discuția cu noastră, de ce avem nevoie de aristocrație. Da, aici, scuze, iertați-mă că vă întrerup așa, nu-i frumos din partea mea, dar taică-miu reprezenta lumea boierească. Eu nu, pentru că eu nu am trăit... Așa este, dar vă hrăniți. Eu am trăit am crescut la bloc, în comunism, în drumul tab. Fără să vă dați seama, îmi susțineți și mai mult argumentul, pentru că există studii care spun că avem transmitere transgenerațională, supragenetică, pe 7 generații. Oricât ați vrea noastră să fugiți, dacă ați vrea să vă declarați de mâine, nu știu, o elită a Partidului Muncitoresc, n-aveți cum. Nu sunt credibil. Exact. Nu, știu asta. Pentru că aveți în spate atât de mult bagaj din zona asta, încât era imposibil să nu se lipească, să rămână acolo, chiar dacă v-ar fi trimis ăștia la canal și v-ați fi întors. Ce vreau să spun e că datorez foarte mult prietenilor lui tata. E Tata and Company. Evident că tatăl meu a contat enorm în formația mea, dar el nu spunea ce să citesc, nu-mi dădea indicații, nu-mi făcea sugestii, deloc. Însă stăteam și ascultam ce vorbea cu prietenii lui și prietenii lui erau oameni extraordinari. Deci asta este poate cea mai mare șansă, e că i-am cunoscut din fragedă prucie pe oameni precum Steinhardt, Noica, Sergiu Algeorge, Șerban Cioculescu, Ghighi Ceaușescu, un latinist extraordinar. Adică asta a fost o șansă formidabilă de care însă am știut să profit. Pentru că mulți au un noroc de care nu știu să profite. Eu eram pasionat să stau, să ascult ce vorbești și mai interveneam și eu. Făceam pe deșteptul, uneori spuneam probabil naivități, dar mă rog, ei erau drăguți cu mine. Țin minte o discuție foarte amuzantă, cred că aveam 12 ani, cu Steinhardt. Petre Goran și cu mine. Petre Goran e un bun prieten de-al meu, bizantinist. Și, mă rog, aveam noi preocupări legate de credință, de Dumnezeu, și venise Steinhardt în vizită la tata și hai și noi, Petre și cu mine, să-l întrebăm pe Steinhardt dacă ce părere are despre ce credem noi despre Dumnezeu. Și, Petre a spus ceva foarte simplu, că el crede că Dumnezeu e un moș cu barbă, cum se cade, ceva de genul ăsta. Eu voiam să fac pe deșteptul, da? Și am început să citez din Heraclit, din nu mai știu ce filozofi greci, și Steinhardt cred că râdea de se prăpădea în interiorul lui. Și de Goran a zis că are o viziune tradițională, ortodoxă. Vă dați seama că se amuza cu asta. Iar legat de mine, i-a spus lui taică-miu, uite, Dinu, adică Noica, are un demn succesor. Dacă citeam
filozofi greci și voiam să arăt lucrul ăsta. De-al minteri, trebuie să vă spun ceva, că printre lucrurile cele mai de preț pe care le am, se află o piatră de pe Acropolă, pe care am primit-o de la noi ca la botez. Iar de la Steinhardt am primit un câine de jucărie, căruia i-a zis Cato. Cato cel tânăr sau Cato cel bătrân, e o întreagă discuție care anume Cato. Din păcate nu-l mai pot întreba pe Steinhardt la care Cato s-a gândit. Eu aș prefera să se fi gândit la Cato cel tânăr, cel care s-a opus lui Cezar cu atâta consecvență. Ok. Acum, eu mă întorc la lucrurile, la micuța mea obsesie cu transmiterea asta transgenerațională. Știm deja din ultimii 10 de ani, pe baza cercetărilor și de psihologie și de altele, că avem între 40 și 60% transmitere genetică și apoi mai avem această combinație de nature cu nurture. Da. La noastră există posibilitatea asta ca 40-60 să fie genetic și 40 sau 60% să fie mediu. Cred că la noastră mediul a dus spre 60, cel puțin. Dacă mă uit la chestia asta pe mai multe generații în spate, probabilitatea ca în dumneavoastră să existe un pic mai mult decât poate acumula un copil crescut la bloc dintr-o familie de țărani, eu cred că este bate sus. Deci aveți un avans. Ce mă interesează pe mine... Să știți ceva, că cu toate astea aș putea să fiu un imbecil. Pentru că prostia... Dar nu sunteți. Stați puțin. Da, și nici eu nu cred că sunt. Dar prostia nu are drept sursă doar capacitățile intelectuale. Să știți că am mai scris o carte, am devenit grafoman în ultima vreme, am scris o carte care se intitulează Ce ne facem cu atâția proști. Și teza mea este că prostia are 3 surse, nu una. Pe de o parte ține de capacitățile intelectuale, dar prostia provine și dintr-o sursă morală și una psihologică. Există o psihologie a prostiei. Sunt unii oameni extraordinar de inteligenți care nu că spun câte o prostie din când în când, se comportă prostește în mod constant. Și am văzut asemenea cazuri de oameni remarcabili care nu doar comit o prostie, o țin langa cu prostia, timp de 10 de ani poate să o țină langa cu prostie. Deci, încă o dată, prostia nu e doar o chestiune de IQ. Deci cu toată genealogia mea, cu tot mediul ăsta minunat în care am crescut și pentru care sunt extrem de recunoscător, aș putea să fiu un prost. Dar e foarte important să fim foarte vigilenți cu noi înșine. Și în legătură cu prostia și în legătură cu patologia puterii, pentru că ne pasc pe toți. Da. Dar în cazul dumneavoastră, nu ați scăpat și ați făcut maximum din chestia asta. Deci eu acolo vreau să ajung. Că poți într-adevăr să ai o linie genealogică bună și să ai un idiot care să ajungă la putere, sau un nebun, sau cine știe ce narcisist patologic. Am plecat de la ideea că aș fi vrut să vorbim despre patologiile puterii. Între timp ați mai venit cu o carte, Cine mai oprește Apocalipsa. Asta este o continuare logică a discuției de astăzi. Vă încurajez să o cumpărați, eu urmează să o citesc. Dar mă țin de mai multă vreme să vorbim despre asta cu patologia, pentru că se leagă cu discuția noastră. Noi ne-am obișnuit, cel puțin așa am învățat eu, că pentru a ajunge un lider de oameni, ar trebui să te naști și să te transformi în chestia asta. Pe parcursul vieților noastre am văzut din ce în ce mai puțini oameni care s-au născut ca să fie lideri. Poate că simt ei, dar e o chestie metaforică mai degrabă, adică nu te mai naști într-o familie care e predispusă să conducă oameni, ci mai degrabă trebuie să te transformi în chestia asta prin, nu știu, educație, așa mai departe. Felul în care însă s-a construit democrația liberală în ultimii 10 de ani a adus-o într-un punct în care eu, cel puțin și aici voi specula și am nevoie să mă evoluați dumneavoastră. Cred că a dat naștere unor elite false, liberale, care s-au dus într-un pic de extremă și care ele au fost pământul fertil pentru toți extremiștii pe care vedem astăzi pe interval. Greșesc? Nu. Aveți dreptate, dar să știți că sunt mai multe aspecte implicate aici. Eu am simplificat. Pe de o parte, avem de-a face cu radicalizările în oglindă.
radicalismul ideologic de stânga și radicalismul ideologic de dreapta. Asta sunt practic efecte, fenomene în oglindă. Radicalizarea la stânga are ca corespondent o radicalizare la dreapta, and it's ugly. Adică ce iese e de groază. La excesele stângiste s-a răspuns cu excese de sens contrar, care nu sunt cu nimic preferabile. Da? E o fugă către extreme care s-ar putea să sfârtece pur și simplu democrațiile liberale. Pe de altă parte, vorbesc mai pe larg despre chestiunea asta în cartea Cine mai oprește Apocalipsa. Democrația liberală democrația modernă e un regim politic mixt. Nu e o democrație pură în sensul antic al cuvântului. Da? Când Aristotel sau Platon vorbeau despre democrație, se refereau la un regim de democrație directă, în care toți cetățenii luau parte la decizii. Orice... Ne vedem în agora și votăm. Nu pe Pnix, pentru că adunarea populară se aduna în afara agorei pe Pnix. Admite să fac din nou o călătorie de studiu la Atena foarte curând și pentru mine Pnixul este unul dintre locurile cele mai fascinante, pentru că acolo se aduna poporul atenian, adică 20.000 de oameni se adunau și luau decizii. Oricine putea lua cuvântul în adunarea populară, oricine putea propune o lege. Nu e cazul în democrațiile moderne, pentru că de fapt democrațiile moderne sunt regimuri mixte. Noțiunea provine de la Aristotel și Polibiu. Adică, democrațiile moderne sunt democratice, pentru că poporul e totuși fundamentul, sursa puterii, sunt oligarhice, pentru că între alegeri puterea este exercitată de oligarhii politice, financiare, administrative, și în sfârșit sunt regimuri monarhice, pentru că ai câte un președinte sau prim-ministru. Cu alte cuvinte, avem de a face cu regimuri mixte care combină democrația, oligarhia și monarhia, la care se adaugă un element absolut esențial, și anume liberalismul. Liberalismul sub ambele sale specii, politic și economic. Liberalismul politic desemnează separarea puterilor în stat, teoretizată de Montesquieu, drepturile fundamentale, libertatea de expresie, toate lucrurile astea sunt esențiale în arhitectura democrației moderne. Liberalismul economic este motorul bunăstării în epoca modernă. Deci cele două sunt indisociabile. Cu alte cuvinte, democrațiile moderne sunt regimuri mixte care combină democrația, oligarhia, monarhia și liberalismul. De aceea ideea de democrație iliberală duce la distrugerea democrației. De ce? Pentru că e un submarin cu pânze. Liberalismul este un element constitutiv al democrației moderne. Nu e ceva care poate fi eliminat. Nu încerc să fac un Dar nu mă refer la PNL. Da? N-are nicio legătură cu PNL-ul. Mă refer la separarea puterilor în stat, drepturile fundamentale, ceea ce se numește în mod comun statul de drept. Asta e o chestiune esențială. Fără toate lucrurile astea, democrația este o democrație iliberală, de fapt, duce la autoritarism. Așa cum se întâmplă parțial în Ungaria, dar și în alte. Din fericire, în Ungaria, procesul ăsta n-a ajuns până la capăt. Ok. Ce voiam să înțeleg foarte bine este, în primul rând, noi am crescut educați, slavă Domnului, generația mea, că nu mai vrem comunism, că vrem democrație liberală, doar că percepția mea este că această democrație liberală este o bicicletă care merge pe sârmă într-un echilibru în ăsta foarte fragil
și e prea ușor să o dezechilibrezi. Mm. Și atunci de ce aș vrea să mențin o bicicletă pe sârmă aia? De ce nu încerc ceva mai stabil? Că ni se tot promite stabilitate sub alte forme, pentru că ceea ce construim noi aici e foarte ușor de faultat, este fragil. Da, e vulnerabil. Într-adevăr, e un regim politic vulnerabil din mai multe motive, dar sunt convins că n-ați prefera stabilitatea unei tiranii ca în Rusia. Cu siguranță nu. Că există la români acel tip de imbecil pe care îl descrie Caragiale în situațiunea care spune ne trebuie o tiranie ca în Rusia. Sunt mulți care vor o tiranie ca în Rusia sau ca în China sau mai știu eu unde. Să fie liniște. Să fie liniște, exact, cum spuneți. Da, evident că democrația liberală are un element de instabilitate. E adevărat lucrul ăsta. La care se mai adaugă un alt aspect. Democrația este în mod special vulnerabilă dacă duce lipsă de cetățeni adevărați. Spune Aristotel în politica sa, democrația nu poate rezista în timp în absența unei educații democratice. De ce? Pentru că mă întorc la elite. Eu cred că adevăratul risc rămâne oligarhia de care vorbeați puțin mai devreme, acea elită. Că putem avea și, dacă îmi permiteți, oligarhia academică. Este un strat din ăsta de omuleți care s-au înțelenit prin tot felul de instituții, o vedem și la noi. Domn profesor de la spital care are biroul jumătate din secție. Nu vreau să vorbesc doar despre cei de la Harvard sau de nu știu unde care sunt woke. Putem vorbi și noi despre tot felul de... N-am cuvinte să le spun. Sunt oameni care țin țara și lumea pe loc pentru că sunt ei mai importanți decât oamenii. Așa e. La noi avem multe exemple de impostură, de patologia puterii și asta ne aduce la tema cărții precedente, patologiile puterii. Descrieți fenomene de patologia puterii la profesor, la rectorul. Știu, da. Judecătorul. Da, sunt profesii care implică o anumită formă de putere. Ori teza mea este simplă. Oriunde este implicată puterea, există riscul patologiei puterii. I-am observat lucrul ăsta și pe parcursul experienței mele profesionale. Dacă am văzut profesori care o iau razna, ambasadori care se cred Dumnezei, nu mai vorbesc de miniștri. Nu uitați că am fost membru al guvernului timp de 1 an de zile și am observat tot felul de forme de patologie a puterii. Diferite forme. De-aia spuneți că încă vă refaceți, nu? În patologiile puterii. Că sunt convalescent. Da, pentru că, vă dați seama, cineva care a fost ambasador la 32 de ani, care a fost ministru la 35, care a candidat la prezidențiale, are un nivel de narcisism totuși superior mediei. Adică vreți să spuneți că aveți un orgoliu mare? Nu știu dacă neapărat orgoliu, dar... Ambiție? Am cam depășit-o. Nu mai sunt la fel de ambițios ca la 20 de ani. Okay. Când citeam Balzac, Balzac am citit mai devreme, dar îmi plăceau foarte mult romanele despre... Deci că este și e legată și de vârstă partea. Posibil, da. Stați că... Și pe de altă parte, mi s-a pus adesea întrebarea, bine, domnul paleologu, dar dumneavoastră de ce patologie ați suferit când ați fost ministru sau ambasador? Și scriind cartea am înțeles mai bine. De fapt, perioada scurtă în care am avut putere mai mare a agravat la mine o tendință spre melancolie. Serios? A agravat-o serios. Mă așteptam să ziceți narcisism. Nu. Un pic așa. Nu. E o tendință melancolică. Acum, melancolia nu e o treabă simplă. Da? Trec de la una la alta. Singurătatea puterii sau de unde vine? Dintr-o formă de luciditate foarte
puternic, o luciditate dureroasă. Ce ați da? înțeles? Vezi cum sunt oamenii. Da? Vezi o altă față a unor oameni pe care adminteri îi respecti. Vedeți că ne întoarcem la argumentul cu elitele decăzute, pentru că noastră interacționați ca ministru, ca lider de oameni, fix cu zona de elită, pe care noi de aici de jos, noi repet, oameni pe care îi respect și pe care îi respect în continuare. Da, dar nu mai puteți respecta complet. Aia că vezi ce cu toții animal este omul. Că este Și atunci, noi ăștia de jos, oamenii obișnuiți, ne uităm de jos în sus la aceste elite, pe care vrem să le respectăm, oricum le banalizăm, le bagatelizăm, spunem că ori sunt buni, ori sunt răi, când de fapt oamenii sunt un spectru și ei, dar dumneavoastră trăim printre ei, apucați să le vedeți și slăbiciunile astea și dumneavoastră sunteți dezamăgit de felul în care puterea corupe. Să știți că termenul dezamăgit nu prea îmi convine. Dacă pentru că spun așa, dacă ești dezamăgit, înseamnă că te-ai amăgit înainte. Păi și nu v-ați amăgit înainte? Nu. Să mai fac o confesie. Și filozofia greacă simplifică destul de mult asta. Pe Schopenhauer la 11 ani. Nu eram în mod special precoce. Aș vrea să elimin această legendă. Pleșul povestește că citeam Platon la 8 ani. Nu e adevărat, să nu-l credeți, am citit la 11-12 ani și Platon și Schopenhauer. Dar am citit aforismele asupra înțelepciunii în viața ale lui Schopenhauer la 11 ani și asta mi-a dat din start o viziune destul de dezabuzată asupra naturii umane. Deci, teoretic, cam știu cum sunt oamenii. Problema mea e alta. Dar o problemă serioasă. Nu am nas, eu nu simt răul din oameni, nu-l văd. E un defect grav. Nu sunteți singur. Suntem mulți așa. Da, dar e un defect grav. Femeile, vă trebuie o femeie deșteaptă. Păi da, Ioana Prândurél Ați văzut? îi simte. Eu nu. Femeile pot. Da, cred că sunt și bărbați care pot lucrul ăsta. Cred că ține foarte Nicu Șordan nu e unul. Nu pare a fi, da. Eu în orice caz nu. Bun, când e prea evident, îmi dau seama. Adică sunt unii oameni care miros de la distanță a escrocherie, impostură. Dar la uneori nu-mi dau seama, efectiv. Și de pildă Ioana Prândurél mi-a spus în urmă cu peste 10 ani despre cineva anume, vezi că este un om capabil de orice. Și eu credeam că exagerează și ulterior omul respectiv chiar s-a dovedit capabil de orice. O formă de ticăloșie și de prostie pe care nu mi-o imaginam. Uite că a avut dreptate. Deci la mine asta e un defect important, dar teoretic știu. Dar am citit Schopenhauer la 11 ani. Da, sau am reflectat la teologia păcatului originar. Da, cred că oamenii sunt predispuși la prostie. De altfel, să spui prostie omenească este un pleonasm. Corect. Doar omul e prost. Un animal nu e prost. Da. Spune Dostoievski în Notele din subterană. Omul e o ființă deosebit de proastă. Așa este. Tendința spre prostie este în oricare dintre noi. Și atenție, prostia merge mână în mână cu răutatea. Răutatea este cel mai adesea simptomul cel mai vizibil și cel mai manifest al prostiei. Rari sunt oamenii proști și cum se cade. Foarte rari. Iar pe ei ar trebui să-i considerăm ca pe niște oameni minunați, adică ar trebui să-i admirăm pe cei care sunt cum se cade și proști, pentru că dacă sunt cum se cade, nu sunt chiar atât de proști. În general, prostul e rău, plin de ură, de pismă, de invidie, are dorința de a ataca, de a umili, este plin de resentimente. Așa se manifestă cei mai mulți proști. Și de-aia e importantă întrebarea ce ne facem cu atâția proști, pentru că sunt foarte mulți și bolnavi de ură, de clasă, de tot felul de forme de astea de invidie, de răutate gratuită și așa mai departe. Deci nu sunt propriu-zis dezamăgit, dar cum vă spuneam, scurta perioadă în care am avut ceva putere m-a făcut
mai lucid în privința indivizilor luați în parte. Deci una e teoria și alta este experiența directă. Adică când bagi degetul, vezi cum e. Total de acord. Și uitându-mă, revenind la metafora mea forțată cu bicicleta pe sârmă, e foarte ușor de dezechilibrat de oamenii ăștia care alunecă în zona asta, pentru că până și oamenii cei mai buni pe care îi cunoaștem au o zi proastă sau sunt proști într-o zi. Dovada e fața camerei. Eu am în istoricul meu momente de prostie mai dese decât mi-aș fi dorit, dar asta nu înseamnă că oamenii sunt fundamental răi. Așa e. Și atunci trebuie să creăm un mediu în care totuși pe medie să dăm cu plus cu toții. Da, să știți ceva, că principala vulnerabilitate a democrației este prostia. Asta e cea mai mare vulnerabilitate a democrației și nu e o noutate. Prostia este o formulare generică. La ce fel de prostie? La prostia celui care e prost constant? E cel care e prost ocazional? Sau un grup? Aici, ca să se producă o prăbușire a democrației, e nevoie de un fenomen de sincronizare a proștilor și de sincronizare a momentelor de prostie ale oamenilor alminteri inteligenți. Uitați-vă la felul cum a ajuns Mussolini la putere în octombrie 1920. Nu era prost niciunul dintre cei cu care a avut stați puțin, nu, în cazul nemților sunt câțiva imbecili. E o diferență. Dar nu toți. Câțiva imbecili, o să vedem în cazul Germaniei. În cazul Italiei, în 1922, nu era prost nici regele Victor Emanuel al III-lea, nici premierul Facta, nici marele Giolitti, nici Orlando, nici Salandra, nici Nitti. Erau toți niște politicieni cu vastă experiență. Însă s-a sincronizat pauza lor de inteligență. Fiecare și-a făcut câte un achichi plan. Cum să se folosească de Mussolini, ce să obțină de la el. Și vă gândiți că acest tânăr deputat de 39 de ani, care avea o experiență politică redusă ca parlamentar, era deputat de doar un an și câteva luni, i-a tras pe sfoară pe toți. Pentru că s-a produs această sincronizare a pauzelor de inteligență. La toți. Începând cu regele Victor Emanuel al III-lea și terminând cu marele Giolitti. În cazul Germaniei n-a fost așa. În cazul Germaniei apare un mare imbecil, și anume von Papen. Ăla este nătărăul total în anul 32 și 33. Să ne amintim ce s-a întâmplat. În 1932, Hindenburg, președintele Germaniei, l-a înlăturat pe cancelarul Brüning. De ce? Pentru că mediile conservatoare agrare din estul Germaniei au cerut capul lui Brüning. Și Hindenburg l-a sacrificat. Deja asta a fost o greșeală. Hindenburg era deja foarte bătrân, avea 85 de ani și devenise capricios și influențabil. Pe Brüning, care era totuși un om serios, l-a înlocuit cu Papen, care era un tip veleitar, superficial și, în ultimă instanță, destul de stupid, cu toată aroganța lui aristocratică. Aici este un moment cheie. Ai luat unul vechi, da, respectat sau nu, dar care făcuse treabă, numai că pe final de carieră nu mai era la fel de respectat, că devenise capricios, cum a zis, cu vârsta e imposibil să rămâi echilibrat, și a venit în locul lui un oportunist. Da, l-a numit, Hindenburg era președinte, l-a înlăturat pe Brüning, l-a pus cancelar pe von Papen, care s-a trezit să ceară dizolvarea Parlamentului și organizarea de noi alegeri. O catastrofă! Pentru că la alegerile din 1930 partidul nazist avusese 18%, iar la alegerile din iulie 1932, partidul nazist a trecut la 37%. Da, o catastrofă. Evident că von Papen n-avea cum să guverneze în situația asta, el singur se băgase în situația asta, prostește evident, a organizat noi alegeri în noiembrie și partidul nazist a scăzut la 33%. Numai că von Hindenburg și-a dat seama între timp ce nătărău e Papen și l-a înlocuit cu generalul Schleicher. Von Papen
voia să revină la putere, da? Și a început să tragă sfori în vederea unui guvern împreună cu naziștii. Și a găsit un alt nătărău în persoana fiului președintelui Hindenburg, și anume Oskar Hindenburg. Și acești doi nătărăi, von Papen și Hindenburg, Oskar Hindenburg, sunt în mare măsură responsabili de venirea lui Hitler la putere. Evident că nu sunt singurii vinovați. E vorba de o vină a conservatorilor germani în ansamblul lor. Dar ce vreau să spun cu aceste două exemple? Vedeți ce catastrofe se pot întâmpla atunci când se produce o sincronizare a proștilor sau o sincronizare a pauzelor de inteligență la oameni alminteri deștepți. Aici este adevărata slăbiciune a democrației. Da, pentru că este o mare slăbiciune a democrației. Iar în cazul nostru, și nu numai al nostru, e problema de care vorbea Aristotel, educația democratică. Ori educația democratică înseamnă două lucruri. Educație științifică și educație umanistă. Sunt foarte importante amândouă. De ce e importantă educația științifică? Nu ca să ții minte formule, legi matematice sau, legi ale fizicii. Nu e vorba doar de memorizarea unor cunoștințe, ci e vorba de deprinderea unui spirit științific. Și vedem în societatea românească, și nu doar în societatea românească, oamenii cred tot felul de bălării, de aberații. Sunt oameni care cred că apa nu e H2O, că pământul e plat, tot felul de bazaconii. Au existat întotdeauna, doar că acum îi vedem. Da, a luat amploare fenomenul. Bun. După aia, educația umanistă este esențială pentru a forma cetățeni. Filozofie, retorică, istorie, literatură, toate astea sunt importante. De ce? Dacă nu candidez, de ce trebuie să știu chestiile astea? Pentru a-mi educa gândirea. Și când spun filozofie, Ca să ce? un moment, când spun filozofie, nu mă refer la faptul că trebuie să citească toată lumea Critica rațiunii pure. Ar fi o aberație. Mă refer la filozofie ca filozofie morală și politică, în primul rând. Filozofia e o chestiune practică, contrar a ceea ce cred mulți. De ce îmi trebuie? Pentru că filozofia se ocupă cu sensul vieții. Nu e o chestiune de Dacă decupare. eu lucrez în fabrică, dacă eu sunt salariat la corporație, de ce îmi trebuie? Eu cred că și pentru un muncitor în fabrică, filozofia este de mare ajutor. De ce? Manualul lui Epictet. Pentru a nu fi prost, pur și simplu, pentru a fi fericit, pe cât posibil Eu aș insista fericită că viața. pentru a nu fi prostit, nu de a nu fi prost. Exact, pentru a nu fi prostit, pentru a nu fi vulnerabil la prosteală. Dar credeți-mă, sunt oameni simpli, între ghilimele, mie nu-mi place terminologia asta, dar sunt convins că există și în România șoferi, muncitori, care au înțeles lucrul ăsta, da? Care oricine poate să înțeleagă manualul lui Epictet, oricine. Da, dar pe medie nu sunt destui și atunci... Sigur că da. Mă întorc la democrația noastră, bicicleta dezechilibrată, oamenii de cele mai multe ori se uită la democrație și zic, da, elitele alea sunt de căzuți, am zis, mai ai câte un idiot, mai ai câte un oportunist și la un moment dat cumva se amestecă toate cărțile alea și vezi ce mână îți pică. Și dacă mâna aia nu este ce trebuie, ar trebui să fie o intervenție, o mână divină deasupra, care să rearanjeze sau să tragă cărțile. Ceea ce am cerut cu toții la ultimele alegeri, pentru că noi am pierdut controlul, pentru că noi n-am mai avut gândirea critică sau masa de care era nevoie pentru a putea preîntâmpina o astfel de problemă. Aici ajung la mâna asta divină, intervenția superioară, să zicem așa. De cele mai multe ori, noi confundăm chestia asta cu monarhul. Am stat și m-am gândit mult la chestia asta. De unde vine la noi dorința asta de a avea un lider maxim? Pentru că vrem să reseteze mâinile astea greșite pe care ni le dă istoria. Avem șansa sau neșansa să ni se dea o mână proastă. Exact cum a zis noastră, să avem o coincidență, o suprapunere de proști. Sau de oameni care au un moment prost. Sau de oameni care au cu totul alte interese, se relaxează și nu fac ce trebuie. Că se întâmplă și chestia asta. Ai oameni care dau de bine și nu se mai uită la minge. Atunci ne așteptăm cu toții să vină cineva, o intervenție divină, care să rearanjeze chestia asta și ăla trebuie să fie un monarh. Problema care e? Că nici ăia nu sunt feriți de prostie.
Da, și oricum e o așteptare iluzorie, Da. care spune ceva despre mentalitatea românească, această pasivitate. O simțiți așa? Ei, așa e, nu că simt, văd. Da, există această pasivitate românească și ea se exprimă în așteptarea salvatorilor. Da, eu văd Deci nu fatalism, este o așteptare a salvatorilor. Da, să vină alții să rezolve, statul să ne dea, să vină președintele să le rezolve pe toate, sunt așteptări iluzorii și de-aia românii sunt mereu dezamăgiți. Dacă se amăgesc și după aia sunt dezamăgiți. Iar dezamăgirea asta e foarte toxică, de fapt, și foarte corozivă. Da, e extrem de periculoasă. Dar să știți că noi am asistat la un festival de prostie timp de mai mult de un an. Da, gândiți-vă la tot ce s-a întâmplat în 2024. Da, o luăm din 2024, de la alegerile europarlamentare. Ieri l-am avut pe Georgescu cu sute de oameni în stradă care în continuare vor turul 2 înapoi. Da, vor în continuare turul 2 înapoi, dar festivalul de prostie include pe toată lumea. Marile partide PSD, PNL, da, cu strategilor, nimic nu-i mai comic decât niște șmecheri care o dau în bară. Cine sunt ăia care fac strategiile astea la PSD și la PNL? Niște genii, sunt fabuloși, da? Și cum s-au gândit ei să comaseze alegeri, să mituiască electoratul. După aia a fost campania aia de un ridicol absolut, un ostaș în slujba țării. După aia cum s-au gândit ei să îl crească pe Simion, să-l crească pe Georgescu, în felul ăsta să-și aranjeze turul 2. Deci e, cum să spun, o acumulare de tâmpenii. Și asta e nemaipomenit. Șmecherul stupid în ultimă instanță. Este e unul dintre tipurile cele mai comice cu putință. Șmecherul stupid. Dar nici USR-ul nu stă mai bine, da? Care n-a găsit nimic mai bun decât să ne o propună pe doamna Lasconi. Când propui un candidat la prezidențiale, te mai uiți și la om, nu numai la sondaje. Da? Deci, vă spun, am asistat la un festival de prostie. După alegeri au apărut cei doi, Iohannis și Ciolacu, și ne-au spus că au înțeles mesajul. Rămânem! Bun, până când, evident că au părăsit terenul împinși, da? Că lumea era exasperată. Iar PSD-ul și PNL-ul n-a găsit nimic mai bun decât să ni-l propună pe Crin Antonescu. Este de un ridicol absolut. Vă dați seama că peste un an de zile am văzut numai și numai tâmpenii în politica românească. De-aia vă spun, dacă democrația se va duce de râpă în România, cauza principală va fi prostia. Îmi pare rău că unora nu le place franchețea mea pe acest subiect. Prostia și de aceea vorbesc prostia cui? Foarte multora. Pentru că, așa cum vă spuneam, sincronizarea proștilor și pauzele de inteligență la oameni alminteri deștepți. Da? Lucrul ăsta poate duce la o prăbușire. De-aia vorbesc atât de des despre lucrul ăsta, pentru că viețile noastre pot fi afectate. Nu e adevărat că prostia nu doare, ba doare al naibii de rău. O simțim azi. O simțim în inflație. O simțim în inflație pentru că în România repetăm mereu aceleași greșeli. Dar nu învățăm din greșelile trecutului și le tot repetăm la nesfârșit. Țineți minte, da? În perioada guvernării Tăricianu, lumea întreagă era în criză. În România se făceau angajări, a crescut enorm, au crescut enorm cheltuielile statului. Evident a venit factura în 2010 cu acele tăieri foarte brutale, dar ele au fost efectul a 3 ani de irresponsabilitate totală și nu doar a politicienilor, vorbim de irresponsabilitate colectivă, pentru că politicienii au ca să nu spun au mințit, au escamotat adevărul pentru că le era teamă că pierd voturi. Ăsta e motivul. La fel cum s-a întâmplat și cu Ciolacu. Da, și Ciolacu a făcut același lucru, în mai rău. Niciodată, eu nu mi-aduc aminte să fi găsit undeva în istoria României ca noi să ne fim datorat atât de repede cu atât de mult.
oamenii habar nu au. Dacă ieșim pe stradă și întrebăm 100 de români, eu cred că 90% nu știu care este suma cu care ne-a îndatorat Ciolacu într-un an și jumătate. Să știți că suma exactă nu știu nici eu. Uite, vedeți? Pentru că astea sunt chestii care nu sunt la vedere. Este încă... Nu, suma exactă. Știu că... E peste 100 de miliarde de euro. Exact. Asta știam și eu, dar nu știu suma exactă. E un tip de irresponsabilitate Pe niște dobândi. care se regăsește și în alte țări. Și fenomenul e foarte periculos, dar poate contribui la un eventual colaps democratic. Ciolacu încă trăiește printre noi, este președintele Consiliului Județean. A fost ales, are protecția cetățenilor acolo, nu? Are un fel de imunitate, să zicem, politică, dar ăsta este un om care cred că nici Ceaușescu nu a îndatorat țara așa de mult ca valoare, dacă ne gândim un pic bine, da? E cu totul alt context, dar omul ăsta efectiv riscă să... Ne-a pus bomba sub casă și nu există nicio consecință pentru că este suficient să facă niște TikTok-uri și să spună, probabil, cum a încercat deja să facă chestia asta, că banii s-au dus în niște investiții. Păi de 100 de miliarde terminam toate autostrăzile, spitalele și școlile din țara asta de 2 ori. Mai e ceva, nu e doar el. Vedeți că sunt și alți membri marcanți ai PSD-ului care spun și acum că bine a făcut. Da, Olguța Vasilescu repretă această aberație. Și 15% din fondurile care v-am zis, 15%, cam acum am lucrat la un material săptămâna asta, doar 15% din banii care s-au îndatorat s-au dus în investiții. Aia de care spun ei de investiții și vin și le spun pensionarilor că le-au făcut, au reparat o mare nedreptate crescând pensiile. Da, trebuiau crescute, dar din ce? Le-au crescut din ceva ce nu există. Și suntem iarăși într-o situație în care oamenii se vor uita, probabil anul ăsta o să se trezească încă un duș rece, că inflația aia nu, nota de plată. Începem să învățăm economie forțat. Pensionarii văd că au primit banii în o valoare. Eu nu cred că învață lumea. Sunt aproape sigur că peste 15 ani va veni altul care va face la fel. Dacă societatea românească nu învață. Atunci oamenii se uită de pe mani și spun că asta e sistemul, este mâna divină defectă. Nu vedeți. Și de-aia vor să reseteze. Da. Vedeți că de 36 de ani aceleași minciuni funcționează în permanență. Aduceți-vă aminte de sloganurile din anii 90. Nu ne vindem țara. Nu ne vindem țara ca să o jefuiască securiștii noștri. Moarte intelectualilor. Noi nu gândim, noi nu muncim, noi nu gândim, noi muncim, nu gândim, pardon. Da. Acum auzim aceleași lucruri. Da, deci AUR reîncălzește aceleași sloganuri ale FSN-ului și ale Patrulaterului Roșu. E la fel. Și există o continuitate între PSD și AUR. Toată gașca aia de nemernici, Pleșoianu, Șerban Nicolae, Codrin Ștefănescu, spuneau exact aceleași lucruri pe care le spun acum auriștii, șoșocarii, toți neofasciștii pe care îi vedem. Da? E o continuitate, deci e incredibil cum societatea românească nu învață nimic, repetă la nesfârșit aceleași greșeli, crede la nesfârșit aceleași minciuni, urmează la nesfârșit același gen de demagogi. E fără scăpare. Și uitați-vă la Caragiale. Da? E faimoasa formulă, simt enorm și văd monstruos. El nu simțea enorm în sensul că exagera, ci vedea exact o realitate enormă, care între timp a devenit mult mai mare. Sunt faimoasele formule din Caragiale. Vreau o tiranie ca în Rusia, v-am citat mai devreme formula asta, nu voi, stimabile, să știu de Europa dumitale, auzim lucrul ăsta în zilele noastre până ni se rod urechile, și acea schiță absolut genială, românii verzi. Da? Că românii verzi sunt datori să urască tot ce-i străin, tot ce nu e de la românul verde. Da? Retrăim lucrurile astea și se atribuie lui Caragiale fraza aia faimoasă: v-am părăsit proști și v-am regăsit și mai proști. De fapt, este apocrifă, dar ar putea o spune acum. Da? Lucrurile pe care el le descria la sfârșitul secolului XIX
la începutul secolului 20 au luat enormă amploare între timp. Dar prostia descrisă de Caragiale este mult mai gravă acum. Și să ne înțelegem, bine ar fi ca politicienii noștri de acum să fie precum personajele dintr-o scrisoare pierdută. Dar Trahanache este o lumină în comparație cu majoritatea politicienilor noștri. Dandanache la fel. Nu mai vorbesc de Canțavencu și Farfuridis. Sunt niște lumini în comparație cu toți caragioșii pe care îi vedem. Da? Plagiatori, impostori și așa mai departe. Până și ministrul justiției e hoț în țara asta. Și este absolut fabuloasă explicația asta, că pe vremea respectivă erau alte norme. Să ne înțelegem, plagiatul e plagiat de când există ghilimele. Iar ghilimelele s-au inventat în Evul Mediu. Nici ghilimele n-a pus măcar. Nu, că noi avem o problemă cu ghilimelele. Să știți, românii au o mare problemă cu ghilimelele. Am impresia că mulți români n-au înțeles ce sunt alea ghilimelele. Marinescu și alți plagiatori. Lista e lungă de plagiatori. Florin Roman, Bode, premierul Ciucă, o mulțime, Ponta, nu mai vorbim. Eu nu știu să folosească ghilimelele. Oricum înțeleg că la domnul Marinescu trebuia pus între ghilimele peste jumătate din teza de doctorat. 10 de pagini la rând. Da, 56% dacă am înțeles. Da? Este consternant. Bun. Dar mai sunt și cei care, când văd ghilimele, nu pricep ce înseamnă ghilimelele. Vă dau exemplu faimoasei poezie a lui Eminescu, Împărat și proletar. Multă lume crede că ce spune proletarul în prima parte sunt opiniile lui Eminescu, dar sunt puse între ghilimele. Deci la mintea cocoșului că alea nu sunt părerile lui Eminescu. Eminescu nu era anarho-comunist, era conservator și nu doar conservator, ci foarte conservator. Cum era să gândească lucrurile pe care le pune în gura proletarului de la începutul poeziei. Deci în România există o problemă cu ghilimelele, în mod evident. Unii nu știu să pună ghilimele, iar alții când văd ghilimele nu înțeleg ce-i cu ele. Asta este o analiză destul de bună asupra societății românești, care în cele din urmă a lăsat să ajungă la putere oportuniștii în fața celor educați, pentru că sunt un pic mai activi. Dar sunt mai proactivi decât oamenii. Proactivi, sigur că da. Oportuniștii sunt proactivi, adică... Michelele sunt proactive. Exact. Au motivație, au foamea în gât și știu ce au de făcut ca să obțină puterea, pe care nu știu ce să facă neapărat cu ea, că efectele le vedem după. Nu suntem singura țară cu o problemă asta, dar asta e o analiză locală. Se spune Jonathan Swift, a confederacy of dunces, o conjurație a imbecililor. Da, se întâmplă lucrul ăsta pentru că proștii se coalizează foarte rapid. Sunt foarte solidari. Oamenii inteligenți nu. Pentru că nu sunt tot timpul inteligenți, au pauze de inteligență, mai au și ei orgoliile lor, vanitățile lor, nu se sincronizează. Proștii se sincronizează mult mai ușor. Oamenii inteligenți nu, le e greu să se sincronizeze pentru că nici ei nu sunt perfecți, că au și ei doza lor de prostie. Oamenii inteligenți au dubii. Au dubii și, încă o dată, au și ei doza lor de lene. Prostie chiar. Oamenii inteligenți pot face prostii, se pot comporta prostește, pot avea naivități, pot avea mici orgolii, mici vanități. I-am văzut sperindu-se. În ultimii ani am avut probleme să aduc aici în studio oameni care să vorbească deschis despre situația cu Georgescu și alții. Mulți dintre ei mi-au spus în privat: ce vrei să fac? Vrei să vin să le spun adevărul? Da! Adevărul doare, dar cauterizează. Da, genul ăsta de atitudine este de fapt foarte puțin înțeleaptă. Pentru că dacă tot cedezi teren, până la urmă ți se urcă în cap personajele astea agresive și troglodite. Păi da, dar nu e ta. Da, vă dau și mie mi s-a întâmplat ceva absolut consternant în urmă cu câteva luni. După ce s-a întâmplat
tragedia din Olanda când s-a furat coiful scitic, nu e dacic, coiful scitic de la Coțofenești, am vrut să invit în emisiunea mea Metope pe o arheologă care se ocupă de arheologie de pe teritoriul României. Și i-a fost frică. Mi-a spus că în contextul actual nu vrea să vină pentru că arheologii sunt vânați, pur și simplu vânați, că tot curentul ăsta protocronist, ultranaționalist, de fapt neofascist, îi atacă pe oamenii de știință. Da? Și e adevărat, ea nu inventa nimic, dar lipsa de curaj este o politică foarte proastă. Da? Genul ăsta de lașitate, vai de mine să nu spun nimic, că cine știe cum o să reacționeze. Da. Dacă trăim cu frica, vai ce o să spună proștii, înseamnă că alegem o viață care nici nu știu dacă merită trăită. Da? Să trăiești cu frica proștilor este... De aceea avie curajul dumneavoastră, pentru că sunt puțini intelectuali pe care am întâlnit în ultimii ani care să aibă curajul să vorbească deschis ceea ce gândesc, cu riscul de a greși, cu riscul de a deranja, cu riscul de a-și asuma riscuri pentru propria securitate. Dacă dumneavoastră la cât de deschis vorbiți despre proști și despre toate nenorocirile astea, încă sunteți și n-ați venit cu bodyguard astăzi aici, m-aș bucura ca mai mulți dintre cei care se uită, că ăsta este un argument important, să prindă un pic de curaj. Da. Vă mai dau un exemplu foarte scurt. Nu e vorba doar despre politică. Am avut ocazia să stau de vorbă cu un om care se ocupă de inspecție bancară, dacă vreți. Și îmi spunea că situația din anumite bănci din România este critică. Ok, de ce nu văd nicăieri lucrul ăsta? Că în afară de niște rapoarte seci de la BNR, nici BNR-ul nu prea dă interviuri, face doar niște evenimente la care domnul Isărescu vorbește, uite așa încet. Deci noi nu avem o vedere clară asupra realității nici de acolo. Deci nu e vorba doar despre politică sau despre extremiști. E vorba că bicicleta asta de pe sârmă poate fi ținută în echilibru doar de niște oameni care trebuie să-și asume niște presupuse riscuri de a vorbi. Da, aveți perfectă dreptate, așa e. Fără parezia, fără curajul de a spune adevărul, ne ducem de râpă. Și nu trebuie să fie adevărul total, trebuie să fie adevărul tău. Da, parezia, curajul de a spune adevărul nu implică infailibilitate. Că dacă n-ai avea nimic de pierdut? Acum să vă spun ceva, eu primesc în fiecare zi zeci de înjurături, dar nu orice fel de înjurături. E vorba de înjurături extreme, de o vulgaritate absolut uluitoare. Și sunt oameni efectiv bolnavi psihic, sunt obsedați de sex anal, sex oral, urinare, defecare. Ăsta e universul lor mental. Sufletul lor asta simplu, conține. Pentru că e foarte simplu, e foarte aproape de organic, e aproape de biologia lui. Adică substanța sufletului acestor persoane, asta este urină, defecare, sex oral, sex anal, perceput ca formă de dominație asupra celuilalt. Chestii animalice, simple. Exact. Nu mai vorbesc de amenințări și alte lucruri de genul ăsta. O singură dată am făcut plângere la poliție pentru că era prea de tot. Adică? Era ceva absolut uluitor. Îmi ziceți? Un tip care aș vrea ca pseudonim Ultimul Mare Profet, care spunea că o să-mi taie gâtul, că trebuie să fiu trimis în Siberia, că abia așteaptă să mă vadă în lagăr, să mă pună la muncă, să mă umilească. După aia, evident, insulte cu caracter sexual, anal, oral, tot restul, așa. După aia spunea că nu e mă făcea jidovit, omul evreilor, mă rog, că Hitler n-a omorât 6 milioane de evrei, dar asta e o minciună evreiască, dar de fapt trebuia să omoare 12 milioane. Bun. Văzând amploarea acestui delir, am făcut plângere la poliție. Acum, e adevărat că probabil omul e deranjat psihic. Cred că e vorba de așa ceva, adică asta ar fi o scuză, o circumstanță atenuantă pe care găsi-o. Cred că este deranjat psihic.
Dar nu poți lăsa nebunii să circule liber pe străzi sau liber, sper că va rămâne în continuare, dar are nevoie de tratament omul ăsta, are nevoie de pastile, are nevoie de psihiatrie. Și cred că am procedat bine tocmai pentru că e un caz efectiv patologic. A fost găsit? Da, a fost, și-a recunoscut vina, părinților lui mi-au și scris, evident că le părea foarte rău de ce s-a întâmplat. Îmi pare și mie rău pentru ei, eu le înțeleg suferința, Da. dar pe de altă parte nu poți lăsa asemenea specimene să-și facă de cap. Și nu e unul, sunt sute, mii. Da. Eu vă spun, în fiecare zi primesc zeci de insulte și amenințări. Zeci. În unele zile am primit peste 100. De pildă, când acel scelerat de la Iași, doctorul Constantinescu, a spus că am fost plătit de USAID, ceea ce e o minciună absolută. Toți am fost plătiți de USAID și în ziua respectivă, zilele respective, înjurăturile și amenințările erau cu sutele. Și au mai fost asemenea momente, da? Un fel de momente de apogeu. Dar pentru mine e o chestie cotidiană. În fiecare zi am câteva zeci de insulte, le blochez conturile, că n-ai ce discuta cu cei mai mulți dintre ei. Și asta e. Cred că suntem câteva sute de oameni care avem parte de același tratament. Pe de altă parte, trebuie să vă spun ceva. Eu privesc lucrurile astea cu multă seninătate și am învățat de la tatăl meu lucrul ăsta. Tatăl meu era perfect indiferent la toate insultele. Vă amintesc că și el a fost insultat în ultimul hal timp de zeci de ani. Abia când a murit s-au mai potolit ticăloșii și acum au luat-o din nou că le-a cășunat pe mine. Și au reînceput insultele la adresa tatălui meu și minciunile, calomniile, mizeriile. Însă am învățat de la el să fiu detașat, plus că am citit filozofie stoică. Da? Și spune Marcus Aurelius, în fiecare zi dimineață spuneți că vei întâlni pe parcursul zilei tot felul de specimene, de proști, de ticăloși, de ingrați, de intriganți și așa mai departe. Tu te pregătești pentru așa ceva și mai cred un lucru, că în România un om meritos va fi întotdeauna înjurat de compatrioții lui. Românii urăsc o parte dintre români și o parte destul de semnificativă dintre români urăsc pur și simplu, dar urăsc cu o furie turbată pe oricine are un merit oarecare. Și cu cât ești mai valoros, cu atâta conaționalii tăi te vor înjura mai mult. Este o regulă clară. De ce? Pentru că suntem o societate bolnavă. Da? Bolnăvită de comunism. De comunism, în foarte mare măsură de comunism. Sunt traumele netratate ale comunismului. Românii fug ca dracu de tămâie de psihologie. Nu se tratează. Sunt traume netratate și apoi toate necazurile care au venit după 90, pentru că România sigur că a mers într-o direcție bună. Evident că e mai bine acum în România ca niciodată în alt moment al istoriei ei. Dar am avansat mult mai lent decât am fi putut. E de ajuns să comparăm România cu Polonia și vedem diferența. Da. De ce? Pentru că poporul român a crezut tot felul de demagogi de 36 de ani, aceleași trucuri ieftine funcționează din 90 până acum, cum spuneam mai devreme, aceleași minciuni, aceleași gogorițe pseudonaționaliste funcționează de 35-36 de ani și oamenii au tot votat persoane de proastă calitate. Dacă din când în când a mai nimerit câte unul mai răsărit într-o funcție, a fost un accident. Pentru că în democrație, cum e turcul și pistolul, Parlamentul este oglinda societății. Îmi pare rău să spun, dar societatea românească a tot votat catastrofe. Sigur că nu e vorba de o vină exclusivă, fără îndoială, pentru că marea vină este a partidelor. Da? Partidele funcționează ca niște mecanisme de antiselecție. În 2024, ce a propus
sistemul nostru politic. Ce au propus partidele? Pe Ciucă, pe Ciolacu, pe Lasconi, George Simion și a intrat în turul 2 cel mai nebun dintre toți. Adică, vedeți în ce hal sunt aceste partide, cum e posibil să prezinți candidați pentru cea mai înaltă funcție în stat de o asemenea calitate. Da, Ciucă, Ciolacu, Lasconi, Simion. E groaznic. Este o insultă pentru inteligența acestei nații. Ok, dar am stabilit deja lucrul ăsta, că avem stratul acesta de votanți, democrația noi, oamenii mulți, după care avem deasupra partidele și pe care avem un președinte, da? Și în partidele alea ar trebui să se ridice niște oameni care să-și fi rezolvat urgențele și problemele personale de prosperitate și apoi să se preocupe de binele comun. Și oamenii aceia ar trebui să ridice mai departe niște lideri. Cum spuneți, ar trebui. Realitatea este că partidele politice românești, toate partidele politice românești, inclusiv cele noi, sunt mecanisme de antiselecție. Că sunt niște mecanisme de îmbogățire, nu de antiselecție. Mă rog, vine la pachet, de fapt. Ok. De pildă, pentru USR nu cred că e un mecanism de îmbogățire. N-am impresia sau nu-mi dau seama foarte bine. Dar pentru unii de acolo e de parvenire. De parvenire, da. De parvenire într-o elită. Da, e adevărat. Însă, în mod invariabil funcționează acest principiu al antiselecției. Pentru că în partidele românești este premiată lașitatea. Este calitatea cea mai importantă. Nu doar la noi. Eu cred că este premiată. Da, aveți dreptate, nu doar la noi. Democrația liberală, dacă ai suficient de mult curaj, s-ar putea să te pierzi, s-ar putea să câștigi mult de tot. Da, cred că aveți dreptate. E un defect care se constată și în alte democrații liberale, dar la noi are o amploare incredibilă. Totuși, doar la noi? Or mai fi Bulgaria, America? Bun. În cazul Statelor Unite avem de-a face cu o situație extremă. Într-adevăr. E absolut uluitor. Și voiați să vorbim în mod special despre patologiile puterii. Da? Donald Trump arată în fiecare zi cât de actuală este cartea mea. Eu am scris cartea Patologiile puterii în 24. Am terminat-o, cred, în aprilie 2024. Vorbesc despre Trump, evident, vorbesc despre ascensiunea extremismului la noi în țară, vorbesc despre fenomenul populist, dar ce face Trump de când a redevenit președinte depășește orice imaginație. Da, e un caz extrem de patologie a puterii, care îi amplifică narcisismul, delirul de grandoare. Teza mea este următoarea. De fapt, am câteva teze pe care vreau să vi le prezint pe scurt. Prima teză este că patologia puterii este de fapt un fenomen foarte banal și foarte comun. Parafrazându-l pe Descartes, spun, c'est la chose la mieux partagée du monde. La chose du monde la mieux partagée. Lucrul cel mai răspândit și bine distribuit din lume. Dă-i omului o ștampilă, un ecuson, o uniformă și s-ar putea să ai un mic tiran. A doua teză importantă este că puterea amplifică trăsături preexistente. O spunea deja unul dintre cei 7 înțelepți ai Greciei, Bias din Priene. Puterea revelează omul. Iar Abraham Lincoln a reformulat această idee spunând: If you want to know a man's character, give him power. Dacă vrei să cunoști caracterul unui om, dă-i putere. Puterea amplifică trăsături preexistente. Apoi, puterea este adictivă, există o adevărată dependență de putere și, în același timp, puterea izolează. Cu cât e mai mare puterea pe care o ai, cu atât ai nevoie mai mult în jurul tău de oameni care să facă cerc în jurul tău. Ai nevoie de un grup de colaboratori, consilieri și așa mai departe. Puterea mare izolează. Ori, în cazul lui Trump, puterea imensă pe care o are amplifică toată
patologia lui personală, narcisismul pervers. Atenție că e vorba de o personalitate de tip pervers, narcisic. E un om căruia îi place să-i umilească pe alții. Avem așa, narcisism patologic, narcissist personality disorder, mulți autori îl descriu ca extrem, posibil malignant narcissism. Da, este un narcisism malign, așa cum Paul Racamier, un faimos psihanalist francez, vorbea de pervers narcisic. El este un pervers narcisic. Combinație cu trăsături antisociale, paranoide și sadice. Da. Apoi, impulsivitate extremă și hedonism prezent, lipsă de control, reacții imediate fără gândire pe termen lung. Aici am câteva dubii. Mai adaugă sociopatie, trăsături antisociale, lipsă de empatie, manipulare, minciuni frecvente. Că le vedem. Da, fabulează non-stop. Se laudă într-una, spune cele mai gogonate aiureli despre sine însuși, e cel mai bun, cel mai grozav. Și mai e un lucru, încă o teză importantă. Patologia puterii nu privește niciodată o singură persoană. E vorba de un întreg ecosistem bolnav. Ori vedem toți psicofanții ăștia din jurul lui Trump, care îl declară cea mai strălucită minte a epocii actuale. Față de mandatul trecut. Cel mai bun președinte din istoria Statelor Unite, că e mai bun decât Washington și Lincoln la un loc. Apoi The Kennedy Center de la Kennedy a fost rebotezat The Donald Trump and John Kennedy Center for the Performing Arts. După aia sunt ăia care propun ca efigia lui să fie imprimată pe bancnote și pe monezi. Deci e vorba de o patologie gravă a unui întreg ecosistem. Mai am două. Mai am paranoia și lipsă de încredere excesivă. O vedem și pe asta. Absența capacității de empatie și tendințe autoritare. Toate astea sunt publicate în The Dangerous Case of Donald Trump, publicată în 2017 și extinsă în 2019 la 37 de experți. Și extinsă în 2026, așteptăm, da. Probabil. Are analiza 27 de psihiatri, psihologi și alți specialiști în sănătate mentală care au evaluat comportamentul și deși există această regulă regula Goldwater, care spune că nu ai voie să evaluezi psihiatric pe cineva pe care nu l-ai consultat tu și în niciun caz în public, invocă această datorie de a avertiza publicul, duty to warn. Deci, avem specialiști care spun chestia asta despre patologie, că dacă zicem patologie, intrăm într-o zonă clinică, nu este o problemă de boală. Da, acum să spun ceva. Eu am folosit termenul de patologii ale puterii într-un sens mult mai larg. Eu nu sunt psiholog și cu atât mai puțin psihiatru. Eu descriu și fenomene de patologie ale puterii în cazul unor oameni perfect normali. Pasnicul de la barieră. Da, sau acel fenomen de izolare de care am vorbit mai devreme. Arăt și comentez unele greșeli majore făcute de diferiți lideri în decursul timpului pentru că pierduseră simțul realităților. Ei fiind alminte personalități normale. Ca jurnalist am bătut ministerele. Nu, deci să fii ministru în România nu e o chestie specială, au fost sute în ultimii ani, da? Pentru că îi rotim pe bandă. Am văzut un om mutat de pe poziție de secretar de stat pe poziție de ministru și s-a transformat peste noapte. Da, de fapt nu s-a transformat, ci au ieșit la iveală trăsături preexistente. Puterea revelează omul. Poate să reveleze doar omul, să știți. Poate să reveleze și dorințe inconștiente. Asta e mare genialitate. Poate să reveleze o neputință emoțională. Da, categorii, dar revelează trăsături preexistente, le amplifică foarte mult. Poate să scoată la iveală inclusiv tendințe inconștiente, lucruri de care omul în cauză nici măcar nu e conștient. În asta constă genialitatea piesei lui Shakespeare, Macbeth. Pentru că Macbeth e cel mai loial dintre servitorii regelui Duncan, e un înalt personaj al regatului de o loialitate perfectă. Ori proximitatea puterii scoate la iveală lucruri pe care el nu le bănuise înainte. Acele 3 vrăjitoare care îi profețesc viitorul și apoi nevastă sa care îl împinge în direcția asta. Iar loialul Macbeth se transformă în
trădătorul, ucigașul și uzurpatorul Macbeth. Deci puterea scoate la iveală și lucruri pe care nu le bănuim despre noi. Bun, acum revenind la cazul Trump, este scrisoarea către premierul norvegian este absolut halucinantă. Da? Îi spune, pentru că țara voastră nu mi-a dat premiul Nobel pentru pace, nu mă mai gândesc atât de mult la pace, ci mă gândesc la interesul Statelor Unite și pentru pacea mondială este absolut necesar ca noi să avem control total și absolut asupra Groenlandei. Dar pentru că n-am primit premiul Nobel pentru pace, efectiv este o regresie infantilă. Este regresie infantilă, dar aș mai adăuga ceva. Și este absolut revelator. A spus-o deja de 2 ori, am auzit-o inclusiv în discursul, noi înregistrăm a doua zi după discursul de la Davos, în care spune că avem nevoie de Groenlanda și din motive psihologice. E a doua oară când zice chestia asta. Deci omul recunoaște că lui trebuie psihologic. Da, știți care e chestia? Că și dușmanii Statelor Unite s-au prins. Că singurul lucru care funcționează cu el este flagorneria fără limite. Trump reacționează foarte vehement la orice formă de rezistență. Important e să îl lingușești. Aici v-aș contrazice, pentru că eu cred că până la urmă canadienii au decodat asta primii. Știți că există faimosul taco. Ați auzit de taco? Trump always chickens out. Nu știți? E celebră pe internet. Trump întotdeauna va ceda. Taco. Și cred că asta a înțeles-o cel mai bine premierul Canadei, Mark Carney, care a ținut un discurs magnific la Davos. Și ați văzut a doua zi răspunsul lui Trump, când discurs l-a atacat pe Carney, dar nu dintr-o postură din asta superioară, ci dintr-o postură de sparring, cumva, egală. Eu cred că cine decodează bine acest taco o să observe că Trump pur și simplu este mult mai ușor de gestionat dacă îi răspuns cu aceeași monedă. Vrea să vadă spirit combativ la competitorului adversarului. Asta pe de altă parte, poate ne aude domnul Lazurca, poate ajută pe cineva la contracțiune chestia asta. Nu știu dacă putem noi să dăm o direcție de dreapta. Am râs de m-am prăpădit citind declarația lui Marius Lazurca, pe care îl respect, ne cunoaștem de peste 30 de ani, dar am râs de m-am prăpădit, cum spune că cum era? E solidar cu ambele părți. Este fabulos. Deci consilierul pe probleme externe al președintelui României. Da, acum, Nicu Șordan n-a spus asta. Asta e formularea... Eu cred că este cel mai valoros lucru pe care l-a făcut Nicu Șordan în ultima săptămână, este că n-a spus nimic despre asta. Da, dar formula solidar cu ambele părți este genială. Deci m-am râs, m-am prăpădit. Păi strategia noastră națională. Asta este școala diplomatică românească. Asta e școala diplomatică românească. Suntem solidari cu toată lumea. Dar să știți că nu glumesc. Asta este gândirea politică, gândirea diplomatică a Ministerului de Externe. Asta e matricea intelectuală a diplomației românești. Nu are nicio legătură cu Nicu Șordan. Nicu Șordan nu s-a dus la Davos pur și simplu de frică sau de prudență, dacă vreți, da? Să evite contactul cu buliul de la Washington, da? Care să-l întrebe ce părere are despre Groenlanda sau dacă vrea să intre în acest mare scam care se cheamă Consiliul pentru Pace. Da? Este, ca să spun în engleză, it's a scam designed by a con artist. E o scrocherie. Și, mă rog, Putin a zis... de intrare la 1 miliard. Putin a zis da, pentru că știe că trebuie să lingușească pe narcisist. Dar uite că Macron nu a făcut chestia asta și și-a luat-o peste ochelari. Da. Acum, există în o anumită parte a societății americane o adevărată ură față de Europa și de Franța în mod special. De ce? Din complex de inferioritate. Sau din din acea percepție a elitei decăzute de care vă spuneam. Da, să știți că un complex de inferioritate. Cunosc fenomenul că am stat 3 ani de zile în America
Și țineți minte că Dominic de Villepin a ținut piept Statelor Unite în 2003, când când a avut loc necugetata intervenție din Irak. Și Dominic de Villepin a fost magistral la ONU. Ori asta a suscitat în societate, într-o anumită parte a societății americane, o foarte puternică reacție francofobă. Vedeam asta într-o formă foarte drăguță în fond. Colegii de școală ai fiului meu îi spuneau Frenchie. Dar sigur că era și cu anumită simpatie, nu era ostilitate, adică nu l-a bătut nimeni la școală pentru că ar fi fost francez. După aia am mai văzut la Harvard în 2003, când eram acolo, atitudinea lui Bill Kristol, nu știu dacă îl știți. Bill Kristol? Da, este fiul lui bătrânului Kristol, unul dintre fondatorii curentului neoconservator. Bill Kristol e un tip foarte simpatic, dar atunci el era foarte pro-intervenție în Irak și ca redactor șef al Weekly Standard publica tot felul de texte și caricaturi antifranceze. Da, cu cheese eating surrender monkeys, nu știu dacă țineți minte formula asta, cheese eating surrender monkeys. Da. Bun, pe de altă parte, Bill Kristol e un american educat, foarte amator de brânzeturi franțuzești, de vinuri franțuzești, pentru că, americanii mai răsăriți și mai educați apreciază, evident, cultura europeană și cea franceză în mod special. Dar, în același timp, există și acest resentiment care ține de un adevărat complex de inferioritate față de... Întreținut bine de tot și de francezi care îi privesc de sus și... Da, pentru că se comportă. E adevărat că există și un anti-americanism francez care mi se pare cu totul absurd. E adevărat. Francezii sunt foarte competenți la a-și face adversari mai degrabă, nu știu cum să zic, să te antagonizeze dacă nu le place de tine. Și oricum lor nu prea le place de nimeni. Da. Nu le place nici de nemți, nu le place nici de englezi, nici de americani. De acum ne place că Macron îi ține piept lui Trump. La fel cum ne place când Trump se ia de Putin. Dar tocmai că nu prea se ia de amicului meu. Trump nu prea se ia de Putin. Este cel mai... Eu m-aș uita la ce face. Aveam noi o discuție înainte de interviu. Sunt lucruri la care nu e albă sau neagră niciodată. Dar dumneavoastră sunteți unul dintre puținii români care au ajuns și în Groenlanda și ați fost ambasador în Danemarca. Așa că de-aia am nevoie de competența noastră la problemă, dincolo de impresiile noastre. Care-i miza? Groenlanda, să știți că este un aspect esențial al relațiilor extraordinar de strânse între Danemarca și Statele Unite. Danemarca e aproape de 80 de ani cel mai fidel sau unul dintre cei mai fideli aliați ai Statelor Unite. Până într-atâta încât unii parteneri europeni îi consideră pe danezi calul troian al Statelor Unite. Ori să antagonizezi Danemarca este o contraperformanță fabuloasă. Bun, o să-mi spuneți ce contează Danemarca, 5 milioane și ceva de locuitori. E totuși o enormă performanță pentru că se creează un front european pe această temă. Și mai e ceva, e complet inutil. Inutil și nerealist. Inutil pentru că oricum Statele Unite pot obține tot ce vor în limite rezonabile de la Danemarca. Da, opțiune deja de mult. Exact. Aveau sute de baze în Groenlanda. Absolut. Deci asta e absolut inutil. Și doi, e nerealist. Ei n-au idee de psihologia acestui foarte mic popor. Poporul groenlandez. Sunt foarte puțini, e adevărat. Dar cine stă într-o asemenea țară de gheață? Dumneavoastră v-ați duce să stați în Groenlanda? Bun, nu. Cei care rămân acolo sunt foarte determinați
de mândrie, de un simț al identității, de un patriotism foarte puternic. Nu stai într-o țară ca Groenlanda dacă nu ești foarte atașat de acel loc. În plus, ei sunt foarte atașați de tot ce înseamnă statul social danez. Educație gratis, sănătate gratis, servicii sociale și așa mai departe. Danemarca are o lungă istorie colonială în Groenlanda, aparține Danemarcei de peste 300 de ani, aproximativ, plus minus, că de fapt au fost deja misiuni și înainte de secolul XVIII în Groenlanda. Dar mă rog, vorbim de peste 300 de ani de destin comun. Sigur că e o colonie, dar nu e o colonie care să fi fost tratată exact în același mod în care au fost tratate alte colonii ale altor state occidentale. Da, deci nu seamănă deloc cu Congo belge. Da? Și groenlandezii nu își doresc the American way of life. Nu vor. Au zis-o public. Au zis-o public și chiar dacă bugetezi pentru fiecare groenlandez în parte, nu o să meargă. Eu o asemenea aberație, fixația asta cu Groenlanda, cu atât mai mult cu cât americanii sunt oricum prezenți acolo. Problema mai e și o alta, că comportamentul lui Trump creează o enormă neîncredere în fiabilitatea Statelor Unite. Adică te poți trezi oricând că te lasă cu fundul pe gheață. Asta e marea problemă și distruge încrederea. E nevoie de încredere între state. Distruge total încrederea pe care o poți avea în Statele Unite. Ok, dar acum nu vreau să fiu neapărat contrarian, dar v-am spus încă de la început că eu sunt tare curios dacă putem găsi metodă în toată nebunia. O fi. Dar vă previn că există tentația oamenilor inteligenți de a încerca să caute sens într-o inepție. Da. Da, îți spui, dom'le, nu se poate, trebuie să existe un sens. Dar să știți că foarte adesea nu există un sens. Bun, acum s-ar putea. Vă dau două variante și mi le evaluați. Una, a declarat-o inclusiv în discursul de la Davos și am mai spus-o pe aici pe acolo că avem nevoie de ea din motive psihologice ca să fie a noastră, ca să o putem proteja. De ce? Pentru că au de gând să pună acolo infrastructura pentru Golden Dome. Pentru cei care nu știu, Golden Dome este un sistem Patriot cu un factor de magnitudine mult mai mare, de câțiva factori de magnitudine peste. Adică este o cupolă antibalistică care ar trebui să poată să oprească un oreșnic încărcat cu focoase nucleare. Că vine din Rusia sau din China, că pe deasupra polului nord ajunge cel mai repede. E varianta numărul 1. Varianta numărul 2 este prostia aia cu premiul Nobel. Varianta numărul 3 este distragerea atenției de la dosarul Epstein. S-ar putea ca toate trei să fie valabile. Ai scăpat vreuna? O să o discutăm pe cea mai serioasă. Aia cu mineralele a căzut, au recunoscut că nu interesează. Cea mai importantă legată de securitate. Lucrul ăsta se poate gândi foarte bine în cadrul NATO. Păi este deja discutat în cadrul NATO. Păi da, deci nu e nevoie de Groenlanda e parte din NATO. NATO trebuie să apere fiecare inch de teritoriu. Deci nu e nevoie de cumpărarea Groenlandei, de anexarea Groenlandei. Sigur că aceste considerente de securitate sunt serioase. Suntem de acord, dar nu ajută cu nimic atitudinea asta, dimpotrivă, este contraproductivă, pentru că creează neîncredere. Neîncrederea în Statele Unite e foarte periculoasă pentru Statele Unite. Dacă în lumea întreagă statele încep să nu mai aibă încredere deloc în Statele Unite, evident că influența Statelor Unite va scădea. Îți e teamă că te lasă baltă, că îți face cine știe ce măgărie. Era faimoasa formula lui Kissinger. Mă rog, Kissinger glumea și spunea, e periculos să fii dușmanul
Statelor Unite, dar e fatal să fii aliat. Corect. Mai ales când Era o glumă la Kissinger. Mai ales când ai cea mai mare bază militară a NATO până în 2030 la Cogălnicea, nu? Aia, nu știu, poate o să ne ceară să le vindem Dobrogea ca să renteze și pentru ei investiții. Mă rog, nici chiar așa, nu. Nu cred că o să ne ceară Dobrogea, nu. Asta e mai mult E un portavion frumos. Avem nevoie pentru securitatea noastră psihologică. Înțeleg teama lui Nicu Șordan de a spune ceva. Înțeleg, pentru că te gândești așa țărănește. Dom'le, n-aduce anul ce aduce ceasul, cine știe ce se mai întâmplă, cine știe ce idee mai vine să o mai lui ducem Trump. până la vară. Dacă până la vară. Hai să o ducem până la vară, după aia o mai vedea, o ducem până în noiembrie, o lălăim românește, poate alunecă în baie, poate le-au extraterestri. Da, deci pierde alegerile din noiembrie. E un fel de șiretenie țărănească. Să nu uităm, Nicu Șordan e un țăran și o spun cu tot respectul. Are această înțelepciune. Mai mulți suntem, domn profesor. Știu, dar e foarte bine. Stați puțin. Cu toții suntem rurali, că și boierii tot în mediul rural trăiau. Dar așa eram bunica mea, mama lui tata, vorbea moldovenește ca țaranii. Pentru că ea vorbea fie franțuzește ca la Paris sau vorbea o engleză shakespeariană, că învățase Shakespeare de mică cu o guvernantă englezoaică, fie vorbea moldovenește ca țăranii, cu oghial, prostirii, năsâp, farfic, șoaric, e așa vorbea. E frumos. Foarte frumos, dar mie îmi place foarte mult. Eu cred că moldovenii trebuie să fie foarte mândri de accentul lor, accent. Care se pierde. Da, vă mai spun ceva, maică mea era născută la Iași, dar a trăit aproape toată viața la București. Ea până la sfârșitul vieții considera că muntenii vorbesc urât. Nu-i plăcea. Și spunea, terminați cu mojiciile muntenești. Și noi tot glumeam, făceam glume cu ea și spuneam, ți-am adus o ciorbică. Și a spus, terminați cu mojiciile muntenești. Da, și o supușoară, nu, da, sau asta n-am auzit cu supușoară. Și ea spunea, acum o să-mi rămână în cap. Da. Și o prăjiturică. Aia, da. Bun, deci să ne întoarcem la Groenlanda. Să ne întoarcem la Groenlanda. Da, deci Nicu Șordan are această șiretenie țărănească. Face bine, o joacă bine. Da, hai să așteptăm, să spunem lucruri în doi peri, analizăm, mai vedem și cine știe ce se întâmplă. N-aduce anul ce aduce ceasul. Repet, poate alunecă în baie. Sau cine știe ce se întâmplă. Eu v-am zis, nu ne trebuie ca mascota națională să fie o capră. Nu neapărat. Nu neapărat capră. Poate o capră neagră, așa, mai curajoasă. Nu, curajoasă, vai de mine. Știți filmulețele alea Yes Minister? Nu le știți? Nu. E o serie de scurtmetraje comice din anii 80, așa, la televiziunea britanică, și este un personaj care e ministru. Da? E un tip care are tot felul de idei, vrea să facă una, vrea să alta și mereu administrația îl sabotează. Mă rog, cel care este cel mai important din administrația ministerului este Sir Humphrey. Un tip remarcabil care a studiat la Oxford și când vrea să-l descurajeze pe ministru, îi spune, how courageous. Celălalt, aoleu, se sperie, courageous. Așa și politica noastră, mai cu seamă să nu fie curajoasă. Pe burtă e cel mai sigur. Asta mi-aduce aminte sau pe spate. De o întâmplare foarte amuzantă. Îmi povestea maica mea care a lucrat ani de zile la Muzeul Național de Artă și venise o delegație
din nu știu ce țară și o colegă de-a mamei mele făcea ghidajul, ducea prin expoziție și era faimoasa pictura lui Aman cu atacul de la Smârdan. Aveți în minte, da? Cu ostașii români care avansează așa cu baioneta și ea le explică. Ici, les soldats roumains s'avancent tiptilement. Așa și noi, tiptilement. Nicu Șordan umblă tiptilement, că tot e francofon, nu? Și, în fond, înțeleg lucrul ăsta. Însă formula solidarii cu ambele părți și acum mă face să râd. Da. Ce ați fi zis ce ar fi putut să facă diferit? Eu nu spun să fi făcut diferit. Că m-a întrebat cineva, dumneavoastră, ce ați fi făcut. Eu nu zic că aș fi făcut mai bine, pentru că eu trebuie mereu să rezist unei tentații. Tentația celui care vorbește și... Ca domnul Hurezeanu. Mă rog, aș prefera să nu mă comparați cu domnul Hurezeanu. Dar domnul Hurezeanu nu s-a abținut și știm cu toții ce s-a întâmplat. Da, eu aș fi folosit... În mod natural, tentația mea este să folosesc o tribună precum forumul de la Davos sau adunarea generală a Națiunilor Unite pentru a spune lucruri în numele României. Nicu Șordan n-a fost nici la adunarea generală ONU, nici la forumul de la Davos. Poate că el are dreptate. Poate că e mai bine să-ți ții gura, să nu zici nimic și să avansezi tiptilement. Eu aș fi cedat probabil ispitei de a ține un discurs care să rivalizeze cu cel al lui Mark Carney. Dar eu nu zic că e neapărat bine așa. Asta e naturelul meu. Mie îmi place să țin discursuri cât mai frumoase. Nicu Șordan a ales să tacă. Poate că are dreptate la urma urmei. Eu cred că el corespunde mai bine felului de a fi al românilor și corespunde mai bine culturii Ministerului nostru de Externe. Care a exprimat perfect felul său de a vedea cu acest solidar cu ambele părți. Asta e gândire tipică pentru Ministerul de Externe al României. Și de fapt ține de o tradiție românească. Eu nu mi-aș fi putut ține gura, dar nu știu dacă e bine, sau poate că aș fi putut să-mi țin gura, dar ar fi trebuit să fac un mare efort ca să-mi țin gura și să rezist tentației de a spune ceva în contextul actual. Dar nu sunt sigur că e bine pentru țară să fie cineva ca mine. Că după aia mă ia la ochi, cine știe cine. Aș întregi totuși un pic tablou, că am ieșit un pic din țară și ne-am dus un pic în exterior. Donald Trump este un actor al haosului, din foarte multe puncte de vedere. Eu totuși tind să cred că are metodă în spatele nebuniei. Până la un punct, există și multă improvizație. Nu știu cât improvizație, că a citit mai mult prompterul ca niciodată la Davos. Prompterul ăsta este scris însă de Stephen Miller de cele mai multe ori, care este recunoscut ca un hoc. De data asta are mult mai mulți loialiști în jurul lui față de primul mandat și există o agendă în spate. Eu cred că Partidul Republican e mai puternic decât lasă să se vadă comportamentul lui Donald Trump, care are niște limite în care poate să opereze. Și eu cred că strategia cu să ținem până la vară sau până la toamnă s-ar putea să funcționeze că în noiembrie vin midterms, nu? Da. Asta înseamnă niște alegeri intermediare în Statele Unite unde Partidul Republican o să piardă. Mai sunt 7 luni. 7 luni de haos. Midterm elections. 7 luni de situații de genul ăsta în care nu știi ce ți-aduce ziua de mâine. Pentru că acum 2 zile piețele se duceau în cap din cauza amenințărilor lui și de dimineață am mai văzut, acum înainte să intrăm noi, încă niște declarații în care efectiv au aruncat cu apă pe foc, au stins tăciunii în legătură cu un atac militar în Groenlanda, că nu o vom lua cu forța. Eu mă mai uit la niște mișcări, dacă vreți, de pe bursă. De fiecare dată când Donald Trump face niște declarații belicoase, în ultimele zile bursa a crescut foarte bine. De fiecare dată. E ca și cum are niște oameni în jurul lui, nu știu, Larry Fink, BlackRock, oameni cu bani mulți, care când văd că
bursa tinde să crească, o mai răcesc un pic ca să cumpere la discount, poate. Acum speculez. Dar eu cred că Donald Trump mai are în față doar 7 luni de mandat, nu 4 ani, cum credem noi. Dar Sunt foarte optimist. Știți că procedura de impeachment durează mult. nu se va întâmpla. Eu nu cred că va fi impeached decât dacă... Credeți că o să alunece în baie? Doamne ferește, am încă viză de America. Încă mai am nevoie de viză. Da, și nu spuneți nimic. Nu, eu spun... Aveți dreptate să fiți prudent. Eu am spus niște Dumneavoastră ați fost recent la Las Vegas. Și oamenii mă atenționează la comentarii, să am grijă. Gând să mă mai duc în America în viitorul apropiat. Am locuit în America 3 ani, datorez enorm unor prieteni americani, unor profesori americani, unor universități americane. Am vrut să vă notez. Am vrut, așa, de la nivelul meu mărunt, cu banii mei, eu nu pot să fac o deplasare de genul să am 2 oameni sub 6-7 mii de dolari acolo, da? Și am zis, nu pe banii mei. Și m-am dus acolo pentru că este piața internațională de inovație. Și europenii care ar putea să deteste vin tot acolo. Că eu, în principiu, n-am nevoie de viză, dar n-am niciun chef să mă duc în America actuală. Deși vă spun, am amintiri foarte frumoase. Da, pentru că sunt și cetățean francez. Și n-am nevoie de viză. Maxim 3 luni. Da, pot să mă duc. Că altfel băiai de la emigrări. Da, a fost în urmă cu mulți ani, în 2007, dacă nu mă înșală memoria, m-am dus special de la Copenhaga la San Francisco să o ascult pe Angela Gheorghiu într-o operă superbă a fost. Și credeam că pașaportul diplomatic e suficient. Ei bine, nu. Mi-a servit pașaportul francez la intrarea în Statele Unite. Astea sunt detalii, dar n-am dorința de a merge în Statele Unite așa curând. Pe de altă parte, trebuie să fim solidari cu prietenii noștri americani. Așa cum americanii au fost solidari cu cei care aspirau la libertate în vremurile trecute, cred că și noi trebuie să îi ajutăm, efectiv. Pe cine să ajutăm noi? Pe americanii care sunt foarte rușinați de ce se întâmplă. Cărora pur și simplu le e rușine de președintele lor și își dau seama cât rău face. Cred că trebuie să fim solidari cu ei, să le arătăm susținere, prietenie, empatie, pentru că e groaznic, adică, vă spun, chiar și prietenii mei conservatori sunt oripilați, cu o excepție. Marele profesor Harvey Mansfield spunea încă din 2015-2016 că Trump este a demagog, da? Și îl citez. Ori Harvey Mansfield era considerat the prince of the conservatives. Da? Ce face Trump nu este conservatorism, este demagogie, populism, este o radicalizare a unor poziții conservatoare, dar asta nu mai e conservatorism, este ceva cu totul... V-aș duce la începutul discuției. Încerc, încă o dată, nu vreau să fiu contrarian, dar... Fiți, că îmi face plăcere. Eu am această percepție că Partidul e Republican. Îmi place foarte mult denumirea asta neoficială a Partidului Republican, GOP. Da. Great Old Party, marele partid. Vechi. Dar de fapt nu e atât de vechi. Nu e, dar totuși a fost întotdeauna un partid considerat de aristocrați. Și să uiți la un astfel de partid care alege să lase că l-au lăsat. În cele din urmă partidul a zis, ok, l-au lăsat pe el să candideze, mai ales după eșecul cu Mitt Romney. El a venit după acel eșec fenomenal al Mitt Romney, care ar fi fost poate un președinte mult mai bun, dar nu a câștigat alegeri. Și John McCain ar fi fost mai bun. Corect. Atunci l-au lăsat pe el. Problema care este că văd aceeași slăbiciune pe care o vedem și noi când ne uităm la lideri, vedem o decădere a elitelor, vedem o alunecare către extrema liberală, da? În America au văzut alunecarea către acea extremă liberală în care e prea mult.
e și prea frustrant și pentru mine. Spre exemplu, eu am văzut asta și acolo și am văzut și la noi, tentația asta de a te pune să protejezi o minoritate și să le închizi gura tuturor celorlalți ca tu protejezi o minoritate. Da, E o exagerare sinistră. Absolut. Și atunci au zis, îl lăsăm pe Trump cu să curețe casa de purici cu arzătorul de flăcări. Da. Îmi place că dumneavoastră sunteți optimist. Eu cred că Eu știu că partidul ăla mai puternic decât credem noi. Poate că aveți dreptate, dar s-ar putea să fie vorba de o reală degradare a ambelor partide. De acord. Și de la George Bush Senior încoace, leadership-ul american a fost mai slab decât înainte. Sunt oameni care au calități. Eu nu neg calitățile lui Bill Clinton, ale lui Barack Obama. Obama a fost cel mai belicos din generația noastră. E un orator magnific. Magnific. Însă, ca președinte, cred că era prea tânăr. Și Barack Obama a fost patriarhul acestui val woke. El a pregătit terenul. Nu sunt de acord. Eu cred că el a urmat o mișcare. Cred că marea problemă a lui Barack Obama este că nu e un om al deciziilor tranșante. E un om care tot cel puțin nu la vedere. Vrea să împace capra și varza. El în ce a spus în trecut era rezonabil în privința derivelor woke, cancel culture și așa mai departe. Dar n-a avut suficientă forță sau suficient curaj să spună stop. Da. Deci, revin la ce spuneam, și Bill Clinton și Barack Obama au calitățile lor, incontestabile. De asemenea, George W. Bush e un tip foarte simpatic și probabil mai puțin prost decât se spune în general. Eu nu sunt de acord că e un imbecil sau cum zic unii, însă a făcut o greșeală fundamentală în legătură cu Irakul. Da. Și a recunoscut ulterior lucrul ăsta. Deci cred că avem de a face cu un declin al leadership-ului american din 92 încoace. Ăsta e un aspect. Al doilea aspect, declinul leadership-ului are legătură și cu problema partidelor, care am impresia că s-au degradat și în America. De ce? Asta e o altă întrebare și nu sunt sigur că dețin toate explicațiile. Dar desemnarea lui Trump drept candidat în 2016 pentru mine marchează o foarte gravă criză a Partidului Republican. Da. Eu am avut evident simpatie pentru Partidul Republican, fiind un om de dreapta, mai degrabă pe ei îi priveam cu simpatie. Deși, sigur, că în America dreapta-stânga nu înseamnă chiar același lucru ca în Europa, că sunt democrați care, de fapt, după criteriile noastre, sunt de dreapta. Însă Trump, la origine, a fost membru în Partidul Democrat. Da, pentru că este o giruetă. Da? Și cum spunea Edgar Faure, marele prim-ministru francez, un tip absolut strălucit, profesor și membru al Academiei franceze, Edgar Faure spunea: "Ce n'est pas la girouette qui tourne, c'est le vent." Nu girueta se învârtește, ci vântul. Da? Vântul își schimbă direcția. Sigur că Trump are și o latură de giruetă, dar nu trebuie subestimată nici forța unor convingeri pe care le are sau unor instincte autoritare profunde. Sigur că psihologia în cazul lui ajută mai mult decât teoria politică. Instinctele bune ale lui Trump sunt într-adevăr legate de controlul emisferei aceleia care începuse să piardă teren dramatic în favoarea Chinei, expansionismului Chinei. Da. Și nu doar acolo. Eu v-am mai spus și înainte de discuție, eu cred foarte mult că sunt multe lucruri pe care le spune, dar sunt mai importante alea pe care le face. Mă uit cu atenție la ce a făcut în Venezuela și în Iran și a lovit în cine acolo? În China. Aliația ai Chinei și ai Rusiei și ai Chinei, da? Și nu doar acolo.
Peste tot unde văd intervenție economică și militară a lui Trump, lovește direct în interesele Chinei, care s-a extins foarte puternic în jurul Americii. Povestea cu baloanele. Nu știu dacă știți povestea cu baloanele. Știți cum au ajuns chinezii să zboare baloanele la meteo? Au aflat unde sunt setate radarele lor de altitudine și au creat obiecte care să vină fix sub pragul ăla. În momentul în care au mărit sensibilitatea la radare și au dat datele public, au început să vină tot felul de cetățeni din ăștia obișnuiți care scanau datele și au găsit ei obiectele și au anunțat autoritățile. Pentru că America este suficient de mare și cerul este suficient de mare încât e greu să depistezi fiecare obiect mic, se zboară mult acolo. Dar vom auzi povești inclusiv despre ce se întâmplă în Africa, unde Statele Unite au pierdut mine strategice de cupru, cobalt și multe altele în favoarea unor companii de minerit chineze în mandatul lui Obama și a lui Biden. Da, am citit acum câteva luni o carte a lui Robert Kaplan, Wasteland. Nu știu, poate ați văzut-o, dar știți cine e Robert Kaplan. Și teza lui este că, de fapt, marile puteri toate sunt în declin. Că nu e doar declinul Americii și marea forță a Chinei, spune că și America, și Rusia, și China sunt în declin. Așa este. Și că asta, de fapt, creează mult mai multă zăpăceală în lume. De ce? Pentru că, scăzând importanța lor, lasă loc la tot felul de, de forme de dezordine și mai e încă ceva. Eu cred că toate rodomontadele astea ale lui Trump sunt, de fapt, efectul unei slăbiciuni. Da. Marea lui preocupare este să nu pară slab. Da. Don't make the president look bad. Asta e singura preocupare. Și atunci face pe marele și tarele, pe cocoșul în privința Groenlandei, adică se rățoiește la un aliat foarte fidel și mic, cum e Danemarca, tocmai pentru a ascunde faptul că în relație cu Rusia sau cu China nu stă atât de bine. Acum, țin cont de ce ați spus dumneavoastră și păstrez totuși o fereastră de prudență, pentru că ați văzut ce gândesc despre Trump, nu ascund lucrul ăsta, mi se pare într-adevăr un caz extrem de patologie a puterii. Dar se poate să ne surprindă. Nu prea îmi pun foarte mult speranțe în faptul că ne va surprinde, dar se poate să ne surprindă și în bine. Nu neg acest lucru, nu vreau să le elimin. Ne convine Venezuela? Nu știu ce să vă spun. Pentru că regimul, stați puțin, regimul lui Chavez și a lui Maduro e o sinistră porcărie, e o mizerie. O dictatură socialistă care a ruinat Venezuela. Deci ar trebui să mă bucur de captura lui Maduro. Problema e că regimul a rămas. Da, și face la petrol cu americanii. O să vedem exact. Adică în această intervenție trebuie să vă mărturisesc că mă cam deranjează justificarea. O să-mi spuneți că ce contează sunt faptele, nu justificările. Eu cred că contează și justificările. Bineînțeles. Adică nu e vorba de niciun fel de preocupare pentru democrație sau lucruri de genul ăsta, ci petrolul și atât. Și sfera de influență. Mesajul pe care îl transmite genul ăsta de discurs e, după părerea mea, periculos și sapă încrederea în Statele Unite. În sine, da, evident, îmi pare bine că a mai dispărut un dictator, deși povestea cu narcotraficul e o poveste, da? Așa cum povestea a fost și existența unor arme de distrugere în masă în Irak. Astea sunt minciuni pe care nu prea le mai crede lumea. Acum, că există trafic de droguri în Venezuela, evident că da, dar nu poți să spui că... Rosul vine din Mexic. Da. Rosul vine din Mexic cu precursori din China. Și da. Cu precursori. Fentanilul se face cu precursori chinezești. Vorbeați de Iran. Haideți să vedem ce se va întâmpla în continuare. Că îmi doresc și eu din toată inima să dispară această oroare de regim al ayatollahilor.
însă îi vedem luptându-se pentru putere cu o ferocitate sălbatică. Și în tot Și acest vor timp, continua să facă așa, în că tot au acest murit timp- mii de oameni. mie mi se pare șocant cât de puțină lipsă de reacție are restul planetei la moartea iranienilor care demonstrează pe străzi acolo. Mie mi se pare șocant. Adică, în legătură cu Gaza, ne-am oripilat cu toții, s-a vorbit peste tot luni și luni de zile. Dar regimul de la Teheran a omorât, se estimează, peste 15.000 de oameni. Da, nu știu exact care În doar sunt câteva săptămâni. cifrele. Au recunoscut ei public peste 5.000. Da, asta am văzut. De-aia sunt prudent în privința cifrelor. În orice caz e ceva îngrozitor. Da, și sunt mărturii despre cum au fost omorâți oameni în spitale. E absolut groaznic și asta arată ce înseamnă o teocrație. Da? Această teocrație a ayatollahilor este de o ferocitate, de o cruzime absolut fără nu. Pentru că nu poți să dai vina pe el, că o să ridice degețelul așa și o să spună că te iei de mine, te iei de șeful de sus. Adică de Dumnezeu, evident. Cum spunea Georgescu, când va fi el președinte, Dumnezeu va conduce România. Exact. Da. Să ne păzească Dumnezeu de guvernarea lui Dumnezeu. Da. Uite, asta e o formulă care trebuie păstrată. Da? Să ne ferească Dumnezeu de o guvernare a lui Dumnezeu, pentru că guvernarea lui Dumnezeu este de fapt guvernarea unor asemenea ticăloși impostori. Vorbeați despre decăderea acestor poli de putere, să zicem, imperii. America are atât de multă datorie externă în momentul ăsta, încât europenii, dacă vor să retalieze, trebuie să vândă pe piață, la preț de piață, 1/1000 din datorie externă pe care o dețin Statelor Unite și ar prăbuși, ar exploda dobânzile la datorie. Practic, americanii n-ar mai putea să-și plătească dobânda la datoria lor externă, doar dacă europenii ar zice, din momentul ăsta, în fiecare zi vă anunțăm public, noi o să vindem 1/1000 din datoria pe care o deținem a Americii. Păi, da, Pentru că europenii dețin, din câte știu eu, peste 8.000 de miliarde. Deci, imaginați-vă, 8 miliarde din datoria americană puse pe bursă în fiecare zi. Cred că asta este calea de urmat, nu neapărat ați spus acum, ci retalierea. Pentru că de la început europenii au tot dat înapoi în fața lui Trump. Evident că își dau seama cât e de marțafoi, de necioplit, de bădăran și așa mai departe. Evident că între ei vorbesc despre comportamentele lui Trump, numai că au mers pe formula zi ca el și fă ca tine. Da? E acea scenă absolut penibilă în primul rând pentru Trump, în care i-a adunat pe șefii de guverne și de state din Europa și el le vorbea ca unor școlari adunați în fața dirigintelui. În primul rând e ridicol pentru el, da? Arată cât este de necioplit, de bădăran și de mitocan. Da. Însă spunea zilele astea fostul prim-ministru al Danemarcei, pe care îl cunosc personal și destul de bine, și fost secretar general NATO, Anders Fogh Rasmussen, că trebuie să terminăm cu lingușelile la adresa lui Trump. Canadienii au înțeles. Da, și începe, adică cred din ce în ce mai mult că soluția va fi retalierea, pentru că alminteri nu se tarife. Pe de altă parte, aduceți-vă aminte de acordul din iulie, acordul UE Statele Unite, din iulie, sfârșitul lunii iulie 2025, despre care vorbesc de alminteri în carte. Este un tratat inegal și o tentativă de vasalizare a Europei. Acum, dacă vă uitați pe harta țărilor care au susținut de la început acordul, veți vedea că România e printre primele. România, Irlanda, Danemarca, pentru că unele țări, cum e Irlanda, au un interes economic, nouă ne e frică. Și noi suntem solidari cu toată lumea. Da? După cum bine a spus consilierul președintelui. Suntem solidari cu toată lumea și tip-tilmo prin istorie. Da? Exact asta e formula potrivită. Deci te uiți la hartă și înțelegi
că Europa e divizată și fiecare are propriile sale considerații. Păi vor să ne țină divizați, pentru că altfel am fi cea mai mare economie și cea mai mare armată a planetei. Tocmai agresiunea împotriva Uniunii Europene, agresiunea brutală din partea Rusiei și agresiunea, nu știu cum să-i spun, agresiunea americană, cred că va contribui la o mai mare solidaritate europeană, pentru că înțelege oricine. Vă de cuvântul federalizare? Să știți că în declarația Schuman din 1950 era vorba de une fédération européenne. Faimoasa declarație a lui Robert Schuman din 1950. El era pe atunci ministru de externe. Mă rog, pe mine mai puțin mă interesează termenul federație sau Statele Unite ale Europei, ce-o fi. Ce contează este o politică externă comună și o politică de apărare comună. Corect. Și compatibilizarea industriilor de armament, pentru că sunt țări care produc armament de foarte bună calitate. Nu mă pricep la chestiuni tehnice militare, dar e un lucru evident că asta trebuie să se întâmple în anii următori. Dar e cam târziu. Lucrurile astea trebuiau începute mai de mult. Să știți că marea problemă a Uniunii Europene, și o spun în cartea mea, este faptul că timp de zeci de ani Europa a trăit în iluzia unui paradis post-politic. Da. Eu mi-am făcut teza de doctorat despre Carl Schmitt. Și Carl Schmitt cred că e un autor foarte util pentru a înțelege vremurile noastre. Și cred de asemenea că Uniunea Europeană ar avea nevoie de un fel de influx de realism schmittian. Există dușmani pe lumea asta, nu toată lumea te iubește. Europa a trăit în această iluzie că sub umbrela Statelor Unite vom fi protejați și că buna guvernanță și prosperitatea economică și modelul social european va face ca toată lumea să ne iubească și să nu avem dușmani. Fals, greșit, wrong, e o iluzie. Trebuie să ne trezim la realitate. Criteriul politicului este într-adevăr distinția dintre dușman și prieten. Nu că dușmănești tu pe altcineva, dar dacă te confrunți cu dușmani este catastrofal să nu-ți dai seama că te confrunți cu o ostilitate radicală. Da, dar câtă vreme gazele curg și tu îți dezvolți o economie bazată pe gazele alea și rușii spun o să curgă în continuare, vedeți-vă de treabă și dintr-o dată nu mai curg cum ar trebui sau mă gândesc că vă gândiți bănuiesc că vă gândiți în mod special la cazul Germaniei, care a și făcut niște tâmpenii majore închizând centrale nucleare. Deci, avem pe de-o parte Statele Unite care au probleme de declin pe care probabil încearcă să creeze această renesansă Trump cu acțiunile lui, un pic de expansionism, un pic de proiectarea puterii, doctrina Monroe. Pe partea cealaltă ai Federația Rusă care este într-un declin accelerat și nu doar economic, ci și demografic. Deși are o dezvoltare economică și chiar și produsul intern brut în creștere cu peste 5% pe anul trecut și China are mari probleme demografice, adică da, crește, dar în momentul ăsta creșterea lor mai poate fi susținută doar de automatizare și robotică. Criza demografică din China nu se va face simțită decât peste 20 de ani. Se simte deja, au admis o săptămână asta, biroul de statistică au recunoscut că este al 3-lea sau al 4-lea consecutiv. Dar va deveni dramatică abia peste 20 de ani. Întotdeauna o criză demografică se simte mai târziu. În cazul României nu e vorba de o criză, ci e vorba de o prăbușire, pur și simplu, demografic. Noi ne ducem de râpă ca popor în multe privințe. Însă, legat de doctrina Monroe, aș vrea să spun câteva cuvinte, că vorbesc despre ea în cartea asta, Cine mai oprește Apocalipsa. Trebuie explicat despre ce e vorba. Da? Președintele Monroe în 1823, secundat de John Quincy Adams, care era secretar de stat, a proclamat această faimoasă doctrină, care spune... Inițial nu a fost luat în serios. Spune ceva
destul de diferit de ce face Trump, și anume că Statele Unite nu vor accepta alianțe militare ale unor state din hemisfera vestică cu state din afara hemisferei vestice. Adică e vorba de o evitare unei intervenții unor puteri din afară. Da. Ori, în cazul Venezuelei nu e vorba de o alianță militară. În cazul Cubei, în timpul crizei rachetelor, era vorba de instalarea unor instalații, unor Baze militare sovietice. În cazul Venezuelei nu era vorba despre asta, ci e vorba despre, așa cum spuneați dumneavoastră, o influență economică crescândă a Chinei. Da? Și asta e o reală problemă și, într-adevăr, Statele Unite au pierdut teren în fața Chinei, dar asta nu înseamnă că, așa cum spuneați și dumneavoastră, China e singurul mare câștigător, pentru că și China cunoaște un anumit declin. Și revin la ce spune Robert Kaplan. Toate cele trei mari puteri cunosc un declin relativ. Și asta crește, de fapt, incertitudinea în lume. Atunci, dacă trei imperii sunt în declin, cine se ridică, de fapt? Foarte multă zăpăceală ne paște. Da, depinde, vorbesc în cartea asta despre Cine mai oprește Apocalipsa, despre multipolaritate. Obsesia asta cu multipolaritate. Da, Carl Schmitt scria în anii 50 despre multipolaritate. El spunea că bipolaritatea, da, împărțirea lumii între Uniunea Sovietică și Statele Unite, va duce nu la o unitate a lumii, ci la o pluralitate. O spunea în anii 50. Și se întâmplă lucrul ăsta. De altfel, e oarecum firesc să se întâmple. Problema este că ideologii multipolarității din Rusia, de pildă, au o viziune apocaliptică asupra lumii. Da? Oameni ca Dugin, Karaganov and company. Pentru ei, multipolaritatea se traduce printr-un conflict radical împotriva Occidentului, da? O ură împotriva Occidentului și desemnarea Occidentului ca fiind anticristul. Da? Vedem asta în tot felul de articole, declarații, interviuri, cărți și așa mai departe. Dugin îl știe toată lumea, au auzit mulți despre el, însă mult mai periculos și mult mai influent este Sergei Karaganov, cel care a coordonat un efort colectiv care a debușat a avut ca rezultat un document numit Doctrina Karaganov. E un document oficial, da, care își propune nimic nimic mai puțin decât dezoccidentalizarea lumii. Ăsta e proiectul Karaganov și siberizarea Rusiei. Da? Deci vedeți cu cine avem de-a face și Karaganov este un pur produs al KGB-ului. Te uiți la CV-ul lui și ai înțeles despre ce e vorba. Era director adjunct al Institutului pentru Afaceri Europene al Academiei Uniunii Sovietice la sub 30 de ani. Și după aia a fost consilier al lui Yeltsin, Primakov, Putin și așa mai departe. Dar e un KGB de veche tradiție și viziunea lui asupra lumii este efectiv terifiantă. De fapt, cum explic, este o combinație de Danilevski și Lenin. Danilevski este marele ideolog al panslavismului în secolul XIX, autorul unei cărți faimoase, Rusia și Europa, publicată în 1869. Iar componenta leninistă este evidentă la Karaganov, da? E lupta împotriva imperialismului occidental, dezoccidentalizarea întregii lumi. Ăsta e proiectul Karaganov, da? Weltanschauung, ideologia, și el pledează pentru un regim ideologic. Spune foarte clar că regimul Putin are nevoie de o ideologie oficială ca pe vremea comunismului, dar o altă ideologie, care de fapt include și elemente sovietice.
Pentru că tot Occidentul, de fapt, duce la decăderea ființei umane. Exact. În fața valorilor de bază creștine și nu numai. Așa cum spune la noi Călin Georgescu. De altfel, Călin Georgescu și Dughin se laudă unul pe altul. Dar e chiar atât de simplu? Ce? Că de fapt totul e despre decăderea individului? Asta e, să știți că am putea face o emisiune numai despre decăderea Occidentului sau declinul Occidentului. Și aici, să știți că chiar mă gândesc să țin un curs despre declinul Occidentului în care să studiem pe Oswald Spengler, pe alți autori care au scris despre lucrul ăsta. E o temă interesantă, adică nu trebuie pur și simplu dată la o parte. Aici însă avem de a face cu o instrumentalizare propagandistică a unei teme filozofice. Da? Una este să discuți despre Spengler sau despre alt gânditor al decadenței și cu totul altceva e să ai de a face cu ideologi ăștia de extremă dreaptă, fasciști sau neocomuniști. Da. Aplică acele faimoase active measures, nu? Că de fapt asta a făcut KGB-ul. Da, bun. Karaganov e clar că provine de acolo. Dughin e mai puțin evident. Dughin este de fapt un excentric. Nu este creierul lui Putin, așa cum se spune foarte adesea, pentru că e prea excentric. Adică Dughin combină fascismul pe față, da? Cu simpatia pentru islamismul radical, teocrația iraniană, antisemitism, teoria ale complotului. E un personaj extrem de sulfuros. Da. De-al minte l-am cunoscut, l-am întâlnit Serios? în aprilie 1994. Mai avem timp să vă povestim, să vă povestesc. Dumneavoastră mai aveți, că vă văd un pic preocupat. Da, nu știu, poate că ar trebui să mai dau și pe acasă, însă deja în decembrie 1993 s-a întâmplat ceva foarte amuzant. Eram la Grenoble cu nevastă mea de atunci și pregăteam concursul la École Normale Supérieure, deci aveam Republica de la Weimar și Germania în program. În plus de asta mă interesa deja Carl Schmitt și citeam foarte mult despre acest fenomen atât de important numit Revoluția conservatoare germană, die conservative Revolution. Și în cadrul Revoluției conservatoare exista un curent foarte radical numit național-bolșevism. Numai că național-bolșevismul e un curent de extremă dreaptă, nu de extremă stângă. Da? Și citisem operele lui Ernst Nikisch, care era principala figură intelectuală a curentului național-bolșevic. L-a influențat și pe Ernst Jünger, marele scriitor, care a scris o carte foarte interesantă, Der Arbeiter, muncitorul. Deci citeam toate lucrurile astea, îmi cumpărasem o carte foarte groasă, 2 volume despre național-bolșevismul german. Bref, eram pregătit pentru ce s-a întâmplat. Mă aflam la Grenoble și mă plimbam pe stradă, așa, să explorez orașul. Mă căscam gura, mă duceam dintr-un loc în altul, vizitam diferite locuri și tot vedeam un abțibild lipit pe cabine telefonice, pe burlane, pe tot felul de locuri. Era un abțibild în care am recunoscut imediat simbolistica. Era un vultur care ținea în mână o seceră și în cealaltă o sabie, nu un ciocan. Și de desubt scria Nouvelle Résistance. Și mi-am adus aminte că în timpul Republicii de la Weimar, Ernst Nikisch patrona o revistă care se chema Widerstand, adică rezistență, și că simbolul curentului național-bolșevic era tocmai vulturul cu secera și sabia. Și am tot văzut abțibildul ăsta și mi-am zis, hai să dau telefon, să văd ce-i cu ăștia. Și am dat telefon, mi-a răspuns o voce, nu știam cine e, mai târziu am aflat, și am stat de vorbă, i-am întrebat, vă revendicați de la național-bolșevismul din timpul Republicii de la Weimar? Da, sigur că da. Tipul era foarte încântat că cineva știe de așa ceva. În plus, evident, o voce foarte tânără.
Da? Și-a dat seama că sunt foarte tânăr, m-a întrebat ce fac, am spus că pregătesc concursul la Ecole Normale Supérieure. Ecole Normale Supérieure, unde? La clas prepa de la Henri IV, care e cea mai bună din Franța, evident că știa. Și dintr-o dată i s-a părut foarte interesant, dacă un tânăr care pregătește concursul la Ecole Normale știe chestii de genul ăsta, probabil și-o fi zis în mintea lui, hai să-l recrutăm pe ăsta. Și mi-a propus să îl întâlnesc pe Dughin, care urma să vină în Franța în aprilie 1994. Și am zis, da, sigur că da. De altfel, bine am făcut, pentru că m-am lămurit cum stau lucrurile cu Dughin. Și, într-adevăr, Dughin a venit la noi acasă în aprilie 94. Fiul era mic de tot, abia se născuse, era în coșuleț, nevastă mea pregătea biberonul, mai și pregătea de mâncare, Dughin a stat cu noi la masă. A fost o conversație foarte lungă, cel puțin 3 ore am stat la taclale. Și mi-am dat seama că tipul e complet diliu. Da? E interesant. 5 minute mai târziu. Pentru că are... 3 ore mai târziu. Adică am tot ascultat ce spunea și, mă rog, îi puneam întrebări. Ce gândiți despre una, ce gândiți despre alta. Și mi-am dat seama că e o șaorma cu de toate gândirea lui Dughin. Lucruri care sunt incompatibile. Carl Schmitt, amestecat cu Julius Evola, cu tradiționalism, cu ocultism, cu antisemitism, cu extremă dreaptă, extremă stângă, simpatie pentru ayatollahii din Iran, pentru cauza palestiniană. Deci este o șaorma cu de toate, lucruri absolut incompatibile între ele. Ați mâncat vreodată șaorma cu de toate? Evident că da. Serios? Da. Și mă rog, nu știu dacă chiar cu de toate. V-a plăcut? Să vă fac o mărturisire. Mie îmi place șaorma pe care o face doamna Lucia. E făcută acasă. Nu. Mergeți frumos la Cârciumă, acolo sau la băieții care fac șaorma, vă luați o șaorma cu de toate. Mă duc cu Fimiu. Mergeți. Și pe ce mâncați o șaorma cu de toate, să ziceți cum mi se pare la șaorma, de fapt e puțin spus șaorma cu de toate, pentru că în cazul lui Dughin e vorba de ingrediente care în sine, care combinate, provoacă indigestie. Păi acolo vreau să ajung. De ultima oară când am mâncat o șaorma cu de toate, am făcut experimentul ăsta, era uite așa. Da, și ați avut efecte... După. Ce fel de efecte? Cam asta este și gândirea lui Dughin. Gândirea lui Dughin e produsul unei asemenea... Toate sosurile. Cu toate sosurile. Vă dați seama ce iese. Da? După experiența aia am hotărât că nu mai pun sos. Haideți să vă povestesc și câteva faze amuzante cu Dughin. El îmi spunea așa, că proiectul este crearea unui mare imperiu eurasiatic. De la Lisabona până la Vladivostok și că România, evident, își are locul în acest minunat imperiu. El e foarte admirativ față de România. Are mare admirație pentru Codreanu, este fan mișcarea legionară, de-aia îl simpatizează legionarii de acum, da? Pentru că are o reală admirație pentru Codreanu, pentru mișcarea legionară, pe care o înțelege în cheia lui Julius Evola. Julius Evola e un gânditor tradiționalist de extremă dreaptă din Italia, care l-a întâlnit pe Codreanu și a scris un articol despre Codreanu spunând că este un ascet, un mistic. E o explicație a mișcării legionare ca fiind o formă de ordin monastic și cavaleresc totodată. O aberație. Da? Deci să știți că oamenii inteligenți... Călugăr războinic. Exact. Oamenii inteligenți poate să abereze total. Da? Și aici avem de-a face cu un delir absolut al lui Evola, dar asta i-a plăcut lui Dughin și asta a făcut ca Dughin să fie foarte interesat de mișcarea legionară. În cheia asta îl admiră și pe Eliade. Nu neapărat cu un mare istoric al religiilor, ci mai cu seamă ca fiind afiliat acestei zone. Îl admiră pe Vasile Lovinescu, da? Geticus. De asemenea, era un tip complet
extremist, unul Constantin, Jean Parvulescu. Tot timpul spun Constantin că mă gândesc la ălălalt. Jean Parvulescu era un român care militase timp de 10 de ani în extrema dreaptă franceză, în Organisation de l'Armée Secrète, împotriva lui de Gaulle, și scria tot felul de texte extrem de radicale. Deci cunoștea anumiți români. Da? Românii pe care îi prizează Dughin sunt ăștia: Codreanu, Vasile Lovinescu, Jean Parvulescu și așa mai departe. Și îmi tot spunea, c'est ça le projet, adică acest mare imperiu. După aia a venit vorba despre democrație și am încercat să apăr democrația. Și după aia a spus, a avut o replică fabuloasă cu accentul lui rusesc puternic. Moi aussi je suis démocrate, mais pour la démocratie organic. Da, și făcea gestul ăsta de parcă ar fi vrut să strângă pe unul de sticole. Democrație organică, ce e asta? Adică dictatură, pe scurt. M-am dumirit în acea discuție că tipul e complet delirant. Eu aveam mai puțin aveam 20 de ani. Mi-am dat seama, da? Și am înțeles atunci că Rusia poate genera tot felul de forme de delir. Da? E fascinant lucrul ăsta. Eu m-am ocupat foarte mult de istorie intelectuală rusă. Simțim asta, chiar dacă la nivel de societate întreagă nu avem tot atât de multă gândire critică, educație, școală, experiențe, discuții de genul ăsta, cred că cu toții pe undeva simțim delirul ăsta. Și reacția oamenilor ocupați, pragmatici, muncitori, deștepți cât de cât, este să se retragă din zona asta. Nu mă bag. Da? Mai avem noi și vorba aia tâmpită că prostul cedează primul. Nu, deșteptul cedează primul. N-am înțeles-o niciodată cu deșteptul care trebuie să cedeze el primul. Da, o să eviți o problemă, dar dacă trebuie să o confrunți, ce faci? Cedezi? Și atunci, în situația asta, cei mai mulți dintre cei care se uită se retrag în zona lor, în familia lor, în business-ul lor, în ale lor și încearcă să-și trăiască o viață mai bună. Și asta este marea slăbiciune, cred eu, a civilizației occidentale. Retragerea în interior. Aveți dreptate. E o foarte mare și cum ieșim problemă. Tocmai prin discuții precum cele de astăzi. Discuția asta, mi-e teamă că e o proteză, e o frecție la picior de lemn, fără acțiune. Nu cred că am vorbit degeaba. Și cred că cei care se uită la discuția noastră apreciază. Ce le-am vândut? Păi cred că le-am spus o mulțime de lucruri interesante. Și ce să îmi place să cred lucrul ăsta, că dacă s-au uitat la noi până acum, înseamnă că e interesat. Să facă ce cu ele? Dincolo de glumă, cred că într-adevăr așa e cum spuneți. O mare problemă a democrațiilor liberale este tocmai retragerea totală în sfera privată, dar să știți că n-ați descoperit America. Nu. O spunea deja Benjamin Constant într-o conferință faimoasă despre libertatea anticilor comparată cu cea a modernilor. Sau invers, despre libertatea modernilor comparată cu cea a anticilor. De la liberté des modernes comparée à celle des anciens. Și spunea exact lucrul ăsta, da? Faptul că omul modern concepe libertatea ca retragere în sfera privată. Da, numai că it's not all the story. Pentru că democrația nu poate rezista doar prin retragere în sfera privată. Aici Benjamin Constant avea dreptate, dar în același timp trebuie adăugat un corectiv. Dacă fără spirit civic, pur și simplu nu va rezista șandramaua. Și atunci aceia care... Să imaginăm că luăm niște bani, o geantă la sub braț și plecăm în altă parte. Un alt loc care și-a protejat democrația, că nu-i treaba noastră să luptăm pentru aia mulți și proști care nu se implică. Deși și noi, dacă suntem un pic onești și ne uităm în oglindă, nu prea am avut spirit civic în ultima perioadă. Da, dar acum să știți că nu mă refer la spiritul civic în momente de criză. Hei, rup!
apare o problemă, asta e o mare problemă românească. Noi nu reacționăm decât heirupist la câte o criză. Pe să ne tot deșteptăm. Uitați să vă povestesc ceva. În urmă cu câțiva ani, cred că în 2023, dacă nu mă înșel, am ținut niște cursuri în parteneriat cu UNICEF în niște sate prăpădite. Nu spun de unde. Dar chiar prăpădite. Cu abandon școlar de 80%. Și a fost pentru mine foarte emoționant. Adică erau extrem de atașanți. Copii care n-au cine știe ce mare viitor în fața lor. Repet, abandon școlar 80%, cu cazuri groaznice. Era o fată adorabilă despre care am aflat că tatăl ei o omorâse pe maică-sa și după aia se sinucisese. Erau alte situații de genul ăsta. Într-un alt sat, una dintre fete se mândrea cu faptul că n-a mai atins o carte de dinainte de pandemie. Însă, repet, a fost o experiență dificilă, nu e ușor să ții cursuri de zile întregi cu copii de acest fel. Dar mi-a adus o enormă satisfacție pe plan sufletesc. A fost extraordinar, minunat, foarte frumos. Și mai cu seamă la Colonești, uite că am spus unde. Mi-aduc aminte cu multă emoție. Problema e că m-am dus odată și dacă nu mă duc de mai multe ori, nu e suficient. Ar fi bine să reluăm proiectul, dar ce m-a frapat a fost altceva. În capitala de județ, unde am stat la hotel, locuiesc niște prieteni de-ai noștri și stâlpi de-ai casei Paleologu, oameni care au venit la nenumărate cursuri, care ne-au susținut, oameni admirabili, niște antreprenori de toată isprava, care au construit de la zero o afacere formidabilă. Sunt oameni pe care îi admir foarte mult, îi respect foarte mult. Și ei m-au invitat într-o seară să mă văd cu niște prieteni de-ai lor. Toți oameni de treabă, oameni cum se cade, antreprenori, medici, oameni realmente de toată isprava. Problema e că am văzut acest contrast brutal între două realități. Ce discutau acești oameni de toată isprava despre călătoriile lor, despre ce mașină și-a luat cineva, unul avea un avion privat, în fine, lucruri de genul ăsta, și cealaltă realitate în care o fată spune că n-a mai atins o carte de dinainte de pandemie. De altfel, în satul respectiv, nu Colonești, celălalt sat, am întrebat de bibliotecă. Vreau să-i duc pe copii în bibliotecă, să le vorbesc despre cărțile de acolo, să le fac recomandări de lectură. Și întrebarea mea a stârnit panică. Aoleo, cine are cheia de la bibliotecă? S-au gândit, nu știu, cine are cheia de la bibliotecă. În sfârșit, au înțeles și-au adus aminte cine avea cheia. Dar, fatalitate, vorba lui Caragiale, persoana nu era în localitate. Deci, ciuciu biblioteca. Da? Asta, bibliotecile din țară sunt fictive, cele mai multe dintre ele. Și am văzut acest contrast între elita antreprenorială, profesională, intelectuală din capitala de județ și aceste sate care se află la 20-30 de kilometri. S-ar putea să vă mire să auziți toate lucrurile astea de la un om de dreapta, cum sunt eu. Însă mi-amintesc că am avut și un alt străbunic, nu doar cel despre care vorbesc mereu, director la Timpul, prieten cu Eminescu, procuror general și judecător la Curtea de Casație. Celălalt străbunic, din partea mamei, era un socialist generos, care era un mare prieten, un mare paladin, să spun așa, al faimoasei Maica Smara, așa cum o numise Veronica Micle. O socialistă și feministă de la sfârșitul secolului XIX, începutul secolului XX, care făcea luminarea satelor.
Da, și eu cred că avem nevoie de așa ceva, avem nevoie de luminarea satelor, pentru că dacă ignorăm lumea asta, ne săpăm singur groapa. Oricât am fi de dreapta, dreapta nu înseamnă să fii indiferent la suferințele altora. Dreapta nu înseamnă egoism și preocupare unică pentru profit. Dreapta poate fi generoasă și trebuie să fie generoasă dacă nu-și vrea să-și sape singură groapa. Ori societatea românească, și de dreapta și de stânga, este extrem de egoistă, da? Și nu ne gândim la ceilalți. Nu avem conștiința solidarității. Adică suntem solidari cu ambele părți, dar nu suntem solidari cu noi înșine. Deci, să ne preocupe mai mult săracii din țara asta și să-i ajutăm să se ridice. Da. Pentru că am văzut pe copiii de care spuneți, am fost în zone de genul ăsta suficient de multe ori. Eu cred că mai mult decât mine. Oamenii ăia sunt cei care votează după aceea cu ăla care răstoarnă masa. Da. Adică, au votat cu Iliescu, cu PSN-ul, cu PSD-ul, cu Patrulaterul Roșu și după aia tot ei se revoltă împotriva sistemului. Și votează pe cine? Pe o creație a sistemului, cum e Călin Georgescu. Da, într-adevăr lucrul ăsta te poate exaspera, dar cred că politica struțului n-a fost niciodată o politică câștigătoare. M-am ținut destul. Cu mare plăcere. A rămas foarte plăcut surprins că puteți să zăboviți mai mult la noi. Știu că aveți un program destul de plin. Astăzi s-a nimerit. Doar că mai am o emisiune puțin mai târziu, pe aia am o treabă personală și diseară un curs pe temă foarte importantă, și anume a fost Eminescu un protolegionar. Pentru că toți extremiștii de acum se revendică de la Eminescu. Și este o imensă impostură. Gândiți-vă la această sinistră manifestație din 15 ianuarie, care de fapt a fost o manifestație antisemită. Dar știți bine cine este Claudiu Târziu, da? Un legionar sadea. El a venit cu montajul ăla cu cele 10 personalități culturale și n-are nicio legătură cu apărarea culturii, să ne înțelegem. E vorba de o banalizare și o legitimare a antisemitismului. Acum, putem discuta legea Wexler, s-ar putea să aibă defecte, s-ar putea să nu fie eficientă, putem avea critici, dar aici e vorba de cu totul altceva. Da, e vorba de folosirea legii Wexler ca pretext pentru propaganda antisemită. Și să fie foarte clar, Nicolae Paulescu, sigur, a fost un om de știință valoros, dar este autorul unor cărți de un antisemitism feroce și dement. Da? Să citească lumea, dacă găsește această carte, despre degenerarea rasei jidănești. Cred că spune totul din start. Da? Acest antisemitism pseudoștiințific, biologic, în care e vorba de o degenerare rasială. Sau Octavian Goga. Sigur că este un poet important, fără îndoială, dar a trecut în barca lui A.C. Cuza și toată lumea a fost consternată. Ai mei erau și ei prieteni cu Octavian Goga. Octavian Goga era foarte bine primit în lumea din Moldova și Muntenia, adică din vechiul regat. Fratele lui era căsătorit cu o domnișoară Beldiman, deci erau intrați în lumea bună din vechiul regat. Toată lumea a fost consternată când Octavian Goga s-a înhăitat cu delirantul ăla de A.C. Cuza. Știți ce spunea A.C. Cuza? Că Vechiul Testament este o porcărie și trebuie repudiat pentru că este, citez, jidănesc, considera că Iisus nu este evreu și alte bazaconii de genul ăsta. Da? A.C. Cuza este partenerul politic al lui Octavian Goga. Octavian Goga a prezidat un guvern de foarte urâtă amintire, ca să nu spun mai mult.
Deci, în spatele acestei manifestații organizate, inițiate de Târziu și apoi susținută de George Simion, Aur și toată echipa, despre asta este vorba, nu despre apărarea culturii și nici despre legitima nemulțumire față de taxe și impozite. Dacă fiecare dintre noi am alocat pentru oameni ca dumneavoastră, pentru niște cărți, trebuie să recomand încă o dată Asta, că noi am vorbit și de cealaltă, și anume Patologiile puterii și, atenție, în aprilie urmează Ce ne facem cu atâția proști. Dar și altor autori, să săpăm un pic în istorie. Eu mă gândeam la un experiment. Pentru fiecare, hai să zicem, oră de Netflix și de scroll pe rețele, dacă îi dau un sfert de oră să citești despre ceva ce ai auzit astăzi aici, un pic de bibliografie, cred că am fi cu toții mai bine. Mai stă cineva să ne asculte, că noi vorbim de peste 2 ore. Îmi face deosebită plăcere. Surprins. Da? Mă bucur. Eu vă sunt absolut recunoscător. Și mie mi-a făcut mare plăcere. Rar să am un om care se potrivește istoric și care cercetează X lucrurile care ne preocupă astăzi și care cred că ne pot schimba viitorul. Dar tot vorbim despre lucruri vechi. Rămân paleologos până la capăt. M-am abținut, să știți, jumătate de interviu, să vă provoc un pic mintea, să vorbim despre viitor, pentru că am această percepție când stau de vorbă cu dumneavoastră și când mă uit la realitate, că mă uit la trecut. Pentru că în realitate mă uit la trecut, că atunci când te uiți deja a trecut, dar văd în fața noastră niște schimbări. Să știți că oglinda trecutului ne indică viitorul. De data asta nu cred. De data asta cred că va fi diferit, pentru că poate aveți dreptate. Goana în care se află toate aceste imperii târzii, toate aceste răcnete ale acestor lei bătrâni, care de fapt încearcă să mai arate, cum zic americanii, un last action hero. Păi, leii bătrâni s-ar putea să fie foarte periculoși. Exact. Pentru că e ultima dată și nu mai au nimic de pierdut. Că vor să lase ceva. E clar, vor să pună Nobelul pe perete, vor să mărească Rusia, vor să extindă China, să o refacă imperiu. Fiecare dintre ei are câte o idee. Da, și nu sunt singuri, mai sunt și alții. Și toți ăștia își imaginează că următoarea, pentru că am mai văzut asta în istorie, următoarea realizare tehnologică și științifică a umanității le va da lor un avantaj care să dezvolte umanitatea sau să le distrugă adversarii. Că de fapt aici este miza. Iar următorul salt tehnologic care se întâmplă sub ochii noștri este inteligența asta artificială, care nu este nu va crește productivitatea cu încă 50%, va transforma cu totul fibra societății. Nu știu, mai are răbdare lumea să asculte ceva despre inteligența artificială. Să știți că și eu folosesc ChatGPT, deși nu sunt un mare prieten al tehnologiei. Așa. Și mi-am dat seama că e un instrument extraordinar, cu condiția să fii foarte informat și să ai foarte mult discernământ. Dar doar cu condiția asta, pentru că doar insistând foarte mult dă răspunsurile corecte. Și uneori mă amuz să-i pun întrebări la care știu răspunsul. L-am întrebat, de pildă, cine-i Veta și cine-i Zița în O noapte furtunoasă. Mi-a dat nu știu câte răspunsuri, toate greșite. Toate greșite. Și mai pun și alte întrebări la care știu răspunsul și mă amuz. Pe ce versiune sunteți? Una destul de bună, nu știu. Suntem la 5.2, dacă întrebați o să vă dea corect. Am observat că e mult mai bun pe subiecte, în franceză sau engleză. Dacă îl întreb ceva despre corespondența lui Flaubert, îmi dă răspunsul corect. Despre O noapte furtunoasă era total în ceață. Și trebuie să ai foarte mult discernământ. Da. Să știi ce să întrebi, să-ți dai seama unde greșește. Foarte puțini oameni au asemenea discernământ și iau de bună tot ce spune ChatGPT. Pentru că nu mai dăm un Google, dăm un ChatGPT. Exact. Problema este că noi ne uităm la chestia asta și ne imaginăm că poate să mă îmbunătăți cu 1-5%. Nu, ea se dezvoltă exponențial. Exponențial, fără îndoială. Astăzi există, săptămâna trecută au anunțat toți furnizorii mari, inclusiv ChatGPT, memorie. Este pentru prima dată când stai de vorbă cu el. Data viitoare când îl întreb ceva pe subiectul ăla,
am întrebat ultima dată despre conversațiile lui Flaubert, da? Atunci o să zic că da, mi-aduc aminte și va continua conversația aia. Da, ține minte. Ce am eu aici ține minte. Acum are memorie contextuală legată de ceea ce ați spus dumneavoastră. Apoi vine partea de agenți, care lucrează în concert, cum să zicem asta, împreună. Nu, dar ce vreau să spun e că teama mea e că oamenii care n-au suficient discernământ și care nu suficient de informați se prostesc. Pentru că iau de bună tot ce spune ChatGPT și n-au reflexul de a insista, de a, este dublul tău de a controla. Da. E dublul tău și al tehnologiei. Sunt oameni care sunt mai proști care folosesc telefoanele, deși crezi că sunt alfabetizați digital. Nu, când stai într-o singură aplicație și există oameni pe planeta asta care au telefon doar ca să deschidă Facebook. Aia nu înseamnă că ești bun la tehnologie. La fel e valabil și pentru inteligența artificială. Argumentul la care vreau eu să ajung este că eu lucrez cu anumite unelte și văd oameni și am văzut dezvoltări. Acum în Las Vegas nu am avut șansă să filmez, nu m-au lăsat, dar am văzut un creier într-o cutie. Am văzut 2 plăci Nvidia H200 într-o singură cutie, alimentate cu putere redundantă, era plină de cupru, că trebuia răcită, se încinge foarte tare, dar chestia aia mi-au confirmat, o iau 2 oameni cu 2 mâini, are 50 de kg, o duci oriunde în lumea asta, o legi și are un creier în interior. Care poate să... Ce înseamnă chestia aia? Înseamnă că poți să ai o armată de hackeri, o armată de oameni de știință, o armată de orice. Da? Poți să ai dintr-o dată foarte multă inteligență la dispoziție și problema care e că acel creier, el este deja, dar nu e ca un creier, că un creier trebuie antrenat, trebuie educat. Ăla este efectiv un motor de Formula 1 care nu așteaptă decât un pilot suficient de bun. Iar modelele de limbaj se tot îmbunătățesc de la o zi la alta, încât, spre exemplu, se discută tot mai mult, nu avem foarte multe informații care au ieșit de acolo, că în Venezuela americanii au reușit acea operațiune spectaculoasă, fără nicio pierdere umană, pentru că au folosit inclusiv inteligența artificială și niște arme noi, prin care au pus pe butuci toată apărarea venezuelană înainte să apuce să ridice armă. Da, nu, a fost spectaculos. Chestia a fost spectaculoasă, dar noi încă nu știm bine ce s-a întâmplat acolo. Deci, în zona militară, există un soft în zona militară, se numește Palantir. Ăla poate să ruleze pe o astfel de cutie. Palantir. Peter Thiel. Da. Care ne aduce înapoi la Apocalipsă, pentru că e foarte preocupat de eschatologie. Îl vorbesc despre el în carte. J.D. Vance este pupilul lui. Și nu numai. Mai sunt câțiva pe acolo. Dacă îi auzi vorbind, au tot felul de idei și ea. Și nu sunt toți aliniați. Că ai și conflictele astea între Elon Musk, cu Reid Hoffman, cu Sam Altman, cu toată gașca. Deci există niște facțiuni ideologice și acolo. Înainte de asta l-am avut pe Sam Bankman-Fried, care se consideră el iese dintr-o facțiune care se numesc effective altruists, care ei cred că pentru a schimba lumea trebuie să pui bani la problemă. Au încercat să-i dea bani lui Trump să nu candideze. I-au propus câteva miliarde și nu au acceptat să renunțe la candidatură, că ei l-au văzut ca un pericol societal. Deci sunt foarte mulți oameni care în momentul ăsta au tot felul de interese divergente și care aleargă după această... Este culmea, bine, nu m-a plătit nimeni să nu candidez. N-am candidat din proprie inițiativă. Eu văd această tehnologie de inteligență artificială ca o cheie franceză, dacă vreți, universală, absolut universală, care pe mâna primilor care o vor obține, de aceea este această competiție majoră între americani și chinezi mai ales, s-ar putea să aducă un imperiu care să fie aici niște mii de ani. Om vide, cum spun moldovenii. Asta este o concluzie pentru o altă conversație. V-am lăsat un pic de sămânță. Și vorba aceea, tip Tilmo. De data asta nu o să ne ajute tip Tilmo. Nu, evident că. Că nu prea ne ajută niciodată. O să cădem între vagoane. Știți cum e vorba aia? O să cădem între vagoane. Domnule profesor Paleologu, încă o dată, vă mulțumesc foarte mult. Dacă vreți să aflați mai multe despre cursurile la care puteți să le auziți vorbind, mergeți acum pe casă Paleologu. Paleologu.com. Și să vadă și filmulețul, că ține Ioana Brândurel foarte mult la animația respectivă. E paleologu.com /povestea și acolo vedeți filmulețul. E un desen animat. Foarte bun. Vă pun un link în descriere și pentru filmulețul ăla este foarte fain de văzut. De altfel, vă recomand toate cursurile și există și pentru copii la Casa Paleologu. Da, exact. Nu mai țin eu așa mult pentru copii, dar sunt cursuri foarte bune pe care le țin Joshua Pandele,
doamna Onețiu, acum și Răzvan Ioan, pentru adolescenți, deci e o ofertă bogată. Încă o dată vă mulțumesc și vă dacă v-ați uitat. Dacă s-ați alături de noi atât de mult timp și încă o dată, cu toată recunoștința, mulțumim domnului profesor, puteți să faceți mai mult decât să dați un like și un share care cred eu că merită, puteți să vă și abonați. Jumătate din cei care se uită nu sunt încă abonați, dar și mai valoros ar fi dacă ați deveni membri și să susțineți direct aceste producții pe care le facem fără corporație, fără partid, știți voi. Da? Iar sub acest video să găsiți și niște produse de pe Gadget Boutique, unde puteți să vă luați cele mai noi căști pe care tocmai ce le-am adus, noi le-am zis, noi le doape. Suntem foarte creativi la denumiri de produse, dar și alte gadgeturi pe care noi le căutăm, le selectăm și le punem la vânzare. Și cu asta am la final, dar până la data viitoare, să vă fie numai bine!